cel mai important lucru nu este să-i cenzurăm noi. Cel mai important lucru este să învățăm pe ei cum să se autocenzureze. Să știe ce se poate posta și ce nu se poate posta. Să știe cu cine să stea pe internet și cu cine să nu stea pe internet. Nu să fac poliție cu copilul meu. Naivitatea, inocența lor, da? Lipsa de experiență, că n-au avut când să acumuleze această experiență, da? Să înțeleagă că cineva poate să fie extrem de drăguț cu tine și tot numai lapte și miere și după ce nu mai are nevoie de tine nici te mai cunoaște. Am părinți care au copii clar cu tendințe homosexuale și vin și spun, dar totuși nu putem să, poate se schimbă. Zic, noi nu putem, dacă el este, noi nu putem spera că se schimbă. Noi putem doar să ne imaginăm că el acum e într-o căutare și că are impresia că este homosexual, dar va descoperi că nu e, că poate e bisexual sau, eu știu, trece prin această căutare de sine. Sunt depresiv. Depresia e o afecțiune. Tristețea e o stare normală. E o diferență ca de la cer la pământ între cele două. Da? Ne jucăm cu vorbele. Dragii noștri, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge. Suntem în sezonul 2. Am revenit cu o invitată care a făcut furor pe internet în primul sezon. Foarte multe mesaje pe care le-am primit de la voi, întrebări și laude și vă mulțumim foarte mult. Dacă vă place și acest episod, lăsați un like, un share, un subscribe, comentați, puneți întrebări pentru că o să revenim cu răspunsuri. În această seară o avem din nou pe Super Nanny. Irina Petrea, bine ai revenit la Vorba lui Jorge. Bine v-am găsit. Mulțumesc tuturor celor care au trimis mesaje și aprecieri. Am fost și eu foarte surprinsă, plăcut surprinsă, evident. Și sper să, eu știu, să ridicăm ștacheta. Poate vin și mai multe de acum încolo. Doamne ajută! Podcastul ăsta chiar este despre oameni și despre cei care se uită la noi și vrem să ajutăm pe cei care se uită și sunt părinți de adolescenți. În această seară avem temă grea. Ne-a dat greu. Da. Adică ți-am adus greu. Am făcut doar încălzirea data trecută. Da? Aoleu, avem foarte multe întrebări. Episodul 2 cu Super Nanny începe chiar acum, așa că începem direct cu adolescenții, cu criza adolescenților, de când începem să o simțim și cum putem să o ameliorăm, că de eliminat nu cred că există. Nu. Foarte multă lume se plânge că adolescenții nu mai sunt cum erau pe vremuri. Și vreau să le dau un mesaj. Adolescenții sunt exact cum au fost dintotdeauna. Fraților, ceea ce se schimbă e societatea. Da? Noi suntem aceiași. Evident că suntem aceiași în linii generale, în fundamentele noastre. Așteptările, dorințele, nevoile se mai pot schimba în funcție de mediul în care creștem, de societatea în care creștem. Să nu uităm, de pildă, înainte de primul război mondial, puști de 17 ani își dădeau ca să se înroleze în armata și să plece pe front, pentru că erau plini de entuziasm și își imaginau că războiul e așa o chestie romantică, gen, eu știu, cavalerii mesei rotunde, nu știau ce înseamnă războiul în tranșee, se duceau și se înrolau pretinzând că au vârsta necesară. Și bineînțeles că din primele zile se trezeau la realitate. Acum, evident că adolescenții nu își doresc să plece la război, că au înțeles ce înseamnă, au văzut atâtea. Dar asta nu înseamnă că nu au dorința să facă ceva extraordinar și să nu lase urma lor pe acest pământ. Această conduită a exaltării încă există, numai că la momentul acesta ei își doresc altceva, să devină miliardari, să facă, să răstoarne lumea cu ideile lor, cu internetul. Da, sigur că da, să cucerească internetul. Deci, exaltarea e aceeași. În ce scopuri se duce, acestea pot să difere. Deci, dragilor, așa cum ai fost tu adolescent, am fost și eu adolescentă și părinții noștri și copiii noștri, însă ceea ce e în jurul lor poate să fie mai bun sau mai rău și poate să îi smintească sau să-i ajute. Ai început cu un lucru foarte interesant, cu această criză a adolescenței. Criza adolescenței este, cred că,
una dintre cele mai importante crize din existența noastră, crize ale dezvoltării în sensul de prefacere, de schimbare, nu neapărat o criză ca o criză economică. Deci un moment de grea cumpănă și de involuție, dimpotrivă. În viață sunt câteva crize importante prin care trecem, că altfel nu le putem denumi. Dacă vreți în engleză, ages and stages, da, stadii diverse de dezvoltare. Iar la vârsta adolescenței, acest stadiu se numește criza identității. Oamenii aceștia, care nu sunt, așa cum îmi place să spun, nu sunt nici fluturi, nu sunt nici larve, sunt coconi, pupe, nimfe. Pupe. Da, am dat toate denumirile biologice. De ce? În stadiul de larvă, larva se mai poate ascunde printre frunze, mai scapă, o mai mănâncă o pasăre, o mai omoară omul. În stadiul de fluture, fluturele zboară. Stadiul intermediar, când larva devine fluture, este un stadiu extrem de vulnerabil. Nu se poate apăra. O poți zdrobi liniștită. Ce comparație interesantă. Așa sunt adolescenții. Îi poți zdrobi foarte ușor. Poți să le frângi aripile la această vârstă. Poți să-i torturezi psihic și să scoți din ei niște oameni complet ratați, complet deformați sau, dacă ai răbdare, poți să-i transformi în niște ființe extraordinare, așa cum sunt fluturii. Cine ar spune că dintr-o larvă poate să iasă o minunăție cum e un fluture? Exact așa sunt ei. Deci, în perioada asta adolescenței, ei sunt în căutarea propriei identități. Cine sunt eu altul decât fata lui tata și fata lui mama? Sau băiatul lui tata și băiatul mamei? Cine sunt eu alții decât părinții mei? Ce îmi place, ce nu-mi place, cu ce sunt de acord, cu ce nu sunt de acord? Ce mă caracterizează? Ce e special la mine, dar în același timp nici nu vreau să fiu vreun ciudat. De-aia și petrec atât de mult timp în oglindă? Sigur. Din asta și din încă o altă cauză. Este, odată cu adolescența, ei intră și în acest stadiu al transformărilor psihosexuale, în care apare clar dragostea de obiect, adică de o altă persoană, nu de tine însuți. Și au nevoie să fie extrem de atrăgători. Să nu uităm că în această perioadă ajung la capacitatea de reproducere. Biologia a pus acolo tot ce trebuie, da? Păi când vin toți hormonii ăștia, grupa mare pe tine, normal că fără să știi de ce te uiți, dar te uiți, știi, după cutărică sau cineva cu niște ochi deosebiți îți face inima să-ți bată mult mai repede. Nu știi de ce, dar îți vine. Da? Deci toate lucrurile sunt puse acolo așa cum trebuie pentru ei și nu întotdeauna partea asta socială ține cont de biologie și nu întotdeauna putem noi să ținem pasul cu ei ca părinți. Ajung foarte repede de la expunerea asta a corpului, imediat cum ajung la 13-14 ani și... Îi putem acuza? Le putem face vreo vină noi? Noi ăștia bătrâni care asta facem, asta le-am făcut, noi care am pus fete numai așa, cu talia de 10 centimetri pe copertele revistelor, noi care am creat tot felul de tipare, de standarde, de frumusețe, noi care facem programe, nu noi doi, noi ăștia de o anumită generație, să nu înțeleagă oamenii că eu cu tine... S-au mai schimbat acum și modelele sunt acum de toate formele. De toate formele, dar de cât timp? De 3-4 ani. Așa, de vreo 3-4 ani. Și de ce? Din cauza că ei reușesc să spargă lucrurile astea. Este foarte important să înțelegem că dacă ei sunt hipersexualizați, este pentru că filmele sunt hipersexualizate, mass media sunt hipersexualizate, da? Viața toată în jurul lor este hipersexualizată. Sunt îmbibați de sexual înainte ca să poată să-l priceapă.
înainte ca să ajungă să înțeleagă ce-i frate cu chestia asta. Uitați-vă ce se întâmplă în concursurile astea de talent. Păi am început să ne dorim să-i vedem reușind de la 13 ani, de la 14 ani, când ei sunt foarte cruzi. La 20 de ani, ai bătrână. Noi suntem de vină. Noi, ca societate. Știi cum spune în Evanghelie Domnul Iisus? Atenție! Care dintre cei mari va sminti pe vreunul din aceia mici ai mei? Era mai bine să nu se fi născut. Noi suntem mari și noi îi smintim pe ei. Noi îi smintim pe ei cu ce? Cu toate smintelele pe care le avem noi în capul nostru. Când o mămică își ia fetița de mână și o duce să pozeze goală, la 16 ani, la 17 ani, ca să se afirme, ca să o vadă cineva, nu fetița e de vină. Mămica e de vină. Când le explicăm copiilor că, eu știu, e în regulă să aibă prieten în sensul de iubit-iubită la 10 ani, la 11 ani și le cântăm în strună, cine îi smintește? La ce vârstă ar trebui să înceapă? Este normal ca ei să aibă simpatii. Doamne, Dumnezeule, mi-aduc aminte, eram la grădiniță și era un băiețel care era simpatia mea. Nu spui că l-am făcut să-mi șteargă ghetuțele. Aveam ghetuțe de lac și el cu batistuța mine ștergerea, am foarte încântată. Dar îmi plăcea foarte tare de el. Asta nu e iubire. E aberant să crezi că la 4-5 ani un copil care nutrește o simpatie față de un alt copil, da, e îndrăgostit de copilul acela. Și cu toate astea auzi oameni care cred chestia asta. Și noi trebuie să le explicăm, mama, e doar o simpatie. Nu, că-l iubesc, că nu știe cu ce se mănâncă cuvântul a iubi. Dar sigur simte ceva în interior. Sigur simte, absolut transmite simte. Și asociază cuvântul iubire cu ceea ce simte. Pentru că iubirea are foarte multe înțelesuri. Are foarte multe înțelesuri, că e de foarte multe feluri. Ok, și atunci noi de mici trebuie să începem să le spunem că e de fapt o simpatie. Că este o simpatie, că este o, eu știu, o afinitate pe care o are, că îi place de el, că îl admiră sau că o admiră, că îi place de ea și e normal. Dar vedeți, e foarte important să înțelegem dacă ceea ce se întâmplă e iubire. Am mai avut cazuri în care băiețelul nu... Orice primea, împărțea ca să-i dea fetei de care era lui dragă. Fetei de care îi plăcea lui. Aia da iubire. Vorbesc foarte serios. Când el deja știe că trebuie să împartă totul cu cel la care ține, aceea e iubire. Ok. De la iubire și până la sex, e un pas foarte mare. Dar copiii ăștia ajung să facă sex înainte să înțeleagă ce e iubirea. Și asta îi smintește. Cine le spune că e ok? Toată lumea le spune că e ok. Ăsta este un aspect. Al doilea aspect. Spuneai de instrumentele astea online, de platformele online, de poze, de tot felul de nebunii care... Expunerea copiilor. Expunere, da. Expunerea, bine, norocul lor acum că adolescenții nu mai vor să fie postați. Ei... Că au înțeles despre ce e vorba. Că între timp ne-am mai dezmeticit și am înțeles și noi că nu e în regulă. Le-am mai spus un alta. Chiar și așa să știi că sunt foarte mulți care sunt foarte naivi. Sunt foarte naivi. De pildă, fete care se pozează și postează. Au văzut cum stau actrițele. Cu gâtul într-o parte, cu fața într-o parte. Când o femeie stă cu gâtul așa, ai și zâmbit. Păi da, știu, pentru că am și eu adolescent acasă. Da? Și știu exact. Adolescenta nu știe de ce trebuie să stea cu gâtul așa. A văzut-o la nu știu ce actriță, la nu știu ce model, la nu știu ce celebritate, într-o poză care e provocatoare, care ea înțelege că poza respectivă transmite un mesaj senzual. Dar nu înțelege exact ce alte mesaje mai transmite. Și de foarte multe ori,
când stai și le explici ce transmite poza lor, toate mesajele pe care le transmite, așa fac. Dar n-am vrut asta. Vor admirație, dar nu știu că ceea ce transmit în anumite situații este, sunt disponibilă. Și lucrul acela este perfect decodat de cineva. Dar ea nu-l transmite, ea doar mimează. De ce? Pentru că își imaginează că dacă faci o anumită postură, dacă stai într-o anumită poză, să spunem, ești sexoasă, ești admirată. Strângi mai multe like-uri. Apreciază lumea, ești validată. Da. Își caută validarea de la vârsta asta. Da, absolut. Dar ești validată ca ce? Sau ca cine? Asta e întrebarea foarte bună. Era acum nu știu câți ani o reclamă foarte inteligent făcută. Nu știu cine a făcut-o, dar foarte inteligent a fost făcută. La, cred că, prezervative. Okay. Era, faci ce vrei, dar știi ce faci? Știi ce faci? A fost, cred că, una dintre cele mai fain făcute reclame cu un mesaj extrem de corect. De multe ori adolescenții noștri fac ce vor, fără să știe de fapt ce fac. Sau fără să știe. Ei își închipuie că știu sau știu o mică parte, dar nu știu exact ce fac. Și nu prea sunt oameni care să stea să le explice. Dar nici măcar părinții. Păi, pentru că există o încurajare și din partea părinților. De foarte multe ori. Bine, și noi greșim. Recunosc că și eu am vrut de multe ori să postez poze cu... uite, anul ăsta, de exemplu, n-am mai fost lăsat să pun o poză de la începerea școlii, pentru că nu se mai postează. Adolescenții doar cu mâinile pe față, cu spatele, doar în grupurile lor, în cercul lor acolo pe Instagram își fac... Nu mai am acces la story-uri, nu mai am acces, nu mai pot să văd, nu mai... Da. Dar n-am zis nimic, am tăcut, am văzut că mai mi-apare din când în când accesul, mai dispare. Cel mai important lucru nu este să-i cenzurăm noi. Cel mai important lucru este să învățăm pe ei cum să se autocenzureze. Să știe ce se poate posta și ce nu se poate posta. Să știe cu cine să stea pe internet și cu cine să nu stea pe internet. Nu să fac poliție cu copilul meu. Uite, asta e o treabă cu anturajul. La fel și alegerea anturajului și alegerea prietenilor. Da. Ce tipologie de... Bine, pleacă, cred că de la noi, bine, sigur de la noi, de la părinți pleacă, dar cum putem să... care este sfatul pe care ne-l poți da? Cum să convingem copiii să-și aleagă un anturaj mai bun? Eu mereu îi spun Carinei, de exemplu, să-și aleagă fete care sunt mai deștepte decât ea din clasă. Acum nu știu cât de mult îl aplică, dar ăsta e un lucru pe care eu atât m-a dus pe mine capul. Cum să convingem copiii să selecteze mai bine? Cum să-i ajutăm pe ei să vadă cu cine trebuie să se antureze? De foarte multe ori și noi greșim în ceea ce ne privește, ce privește anturajul nostru. Da? Și noi facem greșeli. Nimeni nu e infailibil. E adevărat, ei pot să facă mult mai multe și mult mai grave. De foarte multe ori, naivitatea, inocența lor, da? Lipsa de experiență, că nu au avut când să acumuleze această experiență, da? Să înțeleagă că cineva poate să fie extrem de drăguț cu tine și tot numai lapte și miere și după ce nu mai are nevoie de tine nici te mai cunoaște. Într-un fel, lucrurile acestea sunt inerente dezvoltării noastre. Nu se învață totul din carte, nu se învață totul de la mama, de la tata care îți explică așa, îți fac sinteză, știi, flashcard-uri și tu poți să selectezi prietenii. Evident că anumite lucruri le mai înveți și pe propria piele. Important este cum construim relația cu copilul nostru, cât de multă încredere are copilul nostru în noi, în așa fel încât el să poată să se simtă liber, să discute cu noi despre prietenii săi. Și în momentul în care noi îi spunem copilului, uite, crezi că băiatul sau fata asta e ok, sau prietenul acesta al tău sau colegul acesta îți este prieten, de multe ori știi că oamenii nu înțeleg sensul cuvântului prieten. Îl confundă cu tovarăș.
Deci toți putem să fim tovarăși unii cu alții, să ne simțim bine la petreceri, să râdem, să ne amuzăm, să petrecem un timp foarte plăcut. Asta nu înseamnă că suntem prieteni. Când îmi vin copiii la cabinet și îi întreb, ai prieteni? Unii îmi spun, alții îmi spun, da, mulți. Câți? 15. Ai 15 prieteni? Zic, nu vine să crede, ești foarte bogat. Și eu să uit așa la mine de parcă e lucrul cel mai simplu să ai prieten pe lumea asta. Și îi spun, ok, din acești 15 prieteni pe care îi ai, câți crezi că sunt cei cărora dacă tu le încredințezi cel mai mare secret al tău, ei îl vor păstra. Și tu ai certitudinea că ei îl vor păstra. 1, 2. Cine îi dă definiția prietenului? Copilului. Asta nu poate el să o inventeze. Nu poate el să ajungă. Da, prin experiență înțelegi și ajungi la concluzia asta, dar experiența poate să te coste enorm. Și atunci, eu ca părinte, eu trebuie să-i dau definiția prietenului. Mai degrabă decât să-i selectez eu prietenii. Și dacă eu îi dau definiția prietenului, el își va selecta oamenii, singur. Da, pentru că avem tendința să spunem, nu mai umbla cu nu știu cine, că nu vezi că nu îți face bine sau că e o relație toxică. Și cum să punem asta invers? Să nu le interzicem să se vadă cu nu știu cine sau încearcă să stai mai puțin cu prietenul sau cu cutărica, după aia devii dușman, zice, cum că e prietenul meu, că până când... Păi da, că el își validează alegerea. Și tu n-ai face la fel când e vorba de un prieten la care ții, ești convins că e prietenul tău foarte bun, tu ții la el și ești convins că el ține la tine și vine altcineva, oricine, mama, tata, bunica, un coleg și îți spune, vezi de treabă, ăsta e o hienă. Du-te mă de aici, nu sari să-ți aperi prietenul, așa și ei sar să-și apere prietenii. Nu înțeleg de ce e așa de greu pentru noi să înțelegem de ce ei își apără prietenii. Pentru că asta facem și noi când suntem convinși că anumiți oameni sunt prietenii noștri. Iar eu am nevoie să discut cu el, cum știi că ți-e prieten? Dacă, apropo, asta cu secretul e una dintre întrebări. O altă întrebare este, când ai nevoie, îți vine în ajutor? Poți să-mi dai exemplu? Că el poate să-și închipuie, da, am nevoie, aveam nevoie să mănânc un covrig și mi-a dat bani de un covrig. E și asta o nevoie, dar unul care are bani, știi, pentru el un leu 2 de covrig e nimica toată, adică poate să-și cumpere prieteni, înțelegi? Și asta nu e neapărat un criteriu, că ți-e prieten doar pentru că ți-a dat 2 lei să-ți iei un covrig. Poate să-ți dea și 2000 de lei și tot nu ți-e prieten, dacă banii aia pentru el înseamnă nimic. De când ești prieten cu X, consider că viața ta e mai bună, e mai frumoasă, e mai amuzantă, obiectivele tale sunt mai aproape de realizare sau mai departe? Ce ai pierdut, ce ai câștigat? Astea sunt întrebări foarte bune. Despre asta e vorba. Noi trebuie să învățăm să gândească. Nu să le explicăm noi ce e bine și ce e rău. Ci cum să înțeleagă și să deosebească ce e bine de ce e rău. Eu am nevoie să-i dau copilului meu o ladă de scule, știi? Cu care el să învețe să umble, să le folosească. Și abia atunci pot să stau liniștit. Dacă eu vreau să stau să supervizez viața copilului meu ceas de ceas, zi de zi, o să dau kicks. Cu cât el crește, cu atât e mai greu de supervizat. Deci, ce crezi că obții dacă pui această fotografie pe Instagramul tău? Like-uri. De ce e important pentru tine să obții like-uri? Like-urile pe care le obții în Insta înseamnă că, într-adevăr, oamenii te plac? Poate că îți dau like-uri ca și tu să le dai like-uri. Ai dat cuiva like doar pentru că ți-a dat un like? Și dacă nu dai like cuiva care ți-a dat like, o să-ți mai dea vreodată like? Da, pentru că sunt fabuloase și minunați și e normal să li se dea like-uri. Dar dacă tu nu dai... Aud de multe ori cu mama, o să rup cu poza asta. Da. Și de ce? Și de ce îți dorești să rupi cu poza asta? De ce e important pentru tine lucrul acesta? O să rup cu poza asta și pe urmă ce? Care e obiectivul final? Astea sunt jumătăți de raționament.
bucăți, știi, ca la amanet, când vezi, primesc bucăți de aur, resturi din bijuterii. Știi, ți s-a rupt o tortiță, nu știu, și primesc resturi. Așa și astea sunt resturi de raționament. De fapt, noi ducem raționamentul până la capăt și nu-l ajutăm pe copil să vadă totul într-o logică. Ok, fac poza asta pentru că vreau like-uri. Poza asta o să mă ajute să obțin like-uri. Și dacă am obținut like-uri, atunci ce? Sunt eu mai deștept pentru că am like-uri? Sunt mai popular pentru că am like-uri? Sunt mai fericit pentru că am like-uri? În asta constă fericirea? În a avea like-uri? Asta e viața reală? Credeți-mă, copiii sunt inteligenți. Au nevoie însă de părinți inteligenți și care să le pună întrebări inteligente la care ei să poată să dea răspunsuri. Copilul... Băi, uite-te în lumea animală. Vă rog, uitați-vă cu toții la lumea animală. Este fabuloasă. Eu am învățat enorm despre parentaj de la animale, de la pisici, de la documentarele despre animalele din savană. Era Moșia suricatelor. Era un serial dintre asta documentar. Deci era pentru mine ce soap opera. Moșia mangustelor, înțelegi? Adică toate personaje acolo reale și cum își învățau puii, cum îi creșteau în grup. Este fantastic să-i urmărești. Toate animalele ce fac își învață puii ce să facă. Nu-i păzesc. Îi învață. În fiecare zi. De multe ori ni se pare că n-avem timp. Daci odată, oprește-te cu asta, să nu te mai aud și bang, gata, n-am timp să stau să tot explic. Și sigur, copilul se poate împotrivi, el vrea să înțeleagă de ce. Uneori spune, dar nu vreau, simte că pierde pe cineva, îi se rupe din suflet. Și atunci tu, dacă te mai prind cu asta, nu știu ce-ți fac. În momentul ăla știți ce s-a întâmplat? Se rupe legătura de încredere între părinte și copil. Copilul va minți. De ce? Că nu vrea să-și piardă prietenul și nici nu suportă să te audă vorbind rău despre cea sau cel pe care îl consideră prietena sau prietenul său. Mă refer acum nu la boyfriend, girlfriend, prieten, amic. Da? Buddy. Deci, va învăța să te mintă, pentru că el nu mai are încredere în tine. Și ce ai făcut? Asta nu e educație. Ca să poți să educi pe cineva, trebuie să creezi o relație. Nu există educație în afara relației. Ca să ai o relație cu cineva, sunt câteva condiții. Și să poți să educi în această relație. E nevoie de încredere absolută. E nevoie de respect reciproc și încredere reciprocă. Și e nevoie de afecțiune reciprocă. Acum, pe partea cu afecțiunea, o să spuneți, păi, dar orice părinte își iubește copilul. Și orice copil își iubește părintele. Chiar dacă spune te urăsc, tot îl iubește. Da, dar cu restul ce facem? Ce facem? Cu încrederea, cu respectul. Astea se pot rupe foarte ușor și sunt mulți părinți care au făcut lucruri bune cu copiilor, i-au educat, nu știu ce, și ajung la adolescență, când copiilor nu mai sunt zulufații, drăguții și ascultătorii lor de la 1-4. Și nici măcar de la 5-6. De la clasa 7-a, 8-a, 9-a. Și zulufii s-au mai întins și pretențiile sunt altele și mai apare câte un răspuns mai obrăznicuț. Da, parcă sunt simpatici când dau câte un răspuns din ăsta. Și parcă atunci... sunt simpatici, dar uneori parcă îmi vine să-i plesnesc. Și atunci ce facem? Atunci se poate rupe filmul. Goldie Hawn, actrița, a scris o carte foarte simpatică apropo de creșterea copiilor. Ea practică foarte mult mindfulness și a scris o carte despre cum să practici mindfulness cu copiii tăi. Am citit-o, mi-a plăcut și am reținut exprimarea aceasta a ei. Trebuie să înțelegem că adolescența copiilor noștri este ca o furtună pe mare. Scopul nu este când ești prins în furtună, decât unul. Care? Să rămâi în viață. Să rămâi în viață. Știi vorba lui Puia, eu de la viață nu vreau decât să nu mor. Cam așa ceva. Când suntem în adolescență, când avem copii adolescenți, scopul nostru este unul singur.
relația noastră cu ei să supraviețuiască acestor încercări. Pentru că vrem să ne impunem punctul de vedere, dar reușim. Și ce dacă relația s-a rupt? Sau e vai de mama ei? Putem să facem tot felul de reguli, putem să avem cele mai bune intenții, să stabilim tot felul de limite. Dacă relația cu copiii noștri e varză, am pierdut ce e mai important. Cum îmbunătățim o relație? Cum revenim de la atunci când se rupe? Poate nici nu ne dăm seama că relația e ruptă. De fapt, nici nu e o ruptură clară, mai mult se ferfenițează, așa, știi? E ca un material care se roade, de ceva, de metal și se ferfenițează. Mai întâi se duc câteva fibre, pe urmă se mai scâlciază, nu știu, în care apare o gaură și fără să-ți dai seama, și se poate ajunge la o ruptură adevărată. Ce e de făcut? În primul rând să stai să meditezi dacă tu ești mulțumit de tine ca părinte pentru prestația ta. Dacă prestația ta presupune blândețe, afecțiune, fermitate, respect față de el, așteptări rezonabile. Aproape toți părinții o să spună că ei au așteptări rezonabile de la copiii lor. Și de multe ori se întâmplă ca așteptările lor să fie mult prea mari. Și să-și spună, da, nu e normal să aștept lucrul acesta? Eu știu. Se pune prea multă presiune pe copii? Se pune prea multă presiune. Poate că nu poate atunci. Poate nu e în stare. Adolescența, cum să vă spun, e și ca un ciclon. Evoluția se poate schimba și de la oră la oră într-un ciclon. Așa și la adolescență. Se poate schimba de la săptămână la săptămână. De exemplu, clasa 8-a trebuie să dea examenul la liceu, e îndrăgostită. Ce facem? Stai seama. Poți să-i spui, ok, e minunat că te-ai îndrăgostit. E cel mai frumos lucru pe lumea asta. Chestiunea este că ai niște alegeri de făcut acum. Poți să fii îndrăgostită de băiatul ăsta și să fiți împreună și peste 2 ani și peste 3 ani. De aici încolo. Dar dacă te iubește cu adevărat și dacă tu, poate el nu e în clasa 8-a, poate el e mai mare sau mai mic, nu are examen. Dacă te iubește cu adevărat... Așa. Da, dacă te iubește cu adevărat, înțelege că examenul acesta este foarte important pentru tine și te îngăduie să ți-l iei, să-l dai, să-l treci, să te poți concentra asupra acestui examen. Și pe urmă, toată vara, ce aveți de făcut? Vă vedeți, vă plimbați, vă... Adică, vezi, apropo de iubire, ce e iubirea? Iubirea e să pui persoana cealaltă mai presus decât tine. Exact. Să poți să te sacrifici. Dacă pentru această persoană examenul e foarte important, că știi, asta e șansa să iei la un liceu bun, acum în vară, da? Atunci, ce o să fac? O să amân să mergem la film împreună, să ne plimbăm împreună sau o să ne vedem mai puțin. Ok, asta e momentul în care înțelege. Dar ce faci când trântește ușa și nu e de acord și zice, nu, că asta e iubirea vieții mele, că eu așa, că nu vezi că e defocusat sau defocusată? Da, da. Eu personal am primit telefon de la tatăl ei și mi s-a spus, te rog să o lași în pace pe fata mea care are examen. Bum! Și aia a fost. Și ai lăsat-o? Da, că n-aveam ce să fac. Era clar că nu mă mai primea la ușă din moment ce m-a sunat. Da. Și prefix, ea, evident. Și ea l-a ascultat. Tu ai pus problema mai departe. Nu că nu l-ai fi ascultat tu, ci că fata nu l-ar fi ascultat pe tata. Și tu ai fi lăsat-o în pace, dar să spunem că ea nu te-ar fi lăsat pe tine. Probabil de-aia s-a ajuns și la telefonul în care... Eu, dacă o iubesc cu adevărat, îi spun, crede-mă, te iubesc foarte mult și tot ce-mi doresc pentru tine este să iei acest examen cât mai repede. Și cu nota cea mai mare. Și să intri la liceul la care tu îți dorești foarte mult. Și eu voi fi foarte mândru de tine. Crede-mă, te aștept, sunt aici, îți trimit mesaje și asta fac.
Bine, aici vorbim despre o relație matură între doi adolescenți care deja înțeleg multe. Nu știu ce să zic la treaba asta, că e vria aia și fierberea aia din așa interior. e, că fierb hormoni în tine. Păi, Dar, vezi, exact asta trebuie să ne învățăm noi copiii, ce înseamnă iubirea. Când spuneam un pic mai devreme că ei nu apucă să descopere ce înseamnă iubirea. Ei știu doar ce înseamnă atracția, dar nu iubirea. Când fierb hormoni în tine și simți că nu mai e stare, aia e atracția. Iubirea vine și cu un sacrificiu dacă e nevoie. Da, sunt alături de tine, te susțin și cum te susțin? Uite, cât tu înveți, eu stau și citesc. Că dacă cât tu înveți, eu stau și mă duc în parc și mă întâlnesc cu alte fete, capul ei nu mai poate să fie la învățat, că se gândește, ok, el se duce, se întâlnește cu gașca și eu învăț aici și cine știe. dacă o vede pe alta și nu știu ce și l-am pierdut. Absolut. Și eu o să sufăr. Și... Eu ca părinte al lui, eu ca mama lui, uite, cum ți-a zis ție tatăl ei, eu să fi fost copilul meu, ți-ar fi spus, da, mamă, are dreptate tatăl ei. Dacă tu o iubești adevărat pe ea, uite, în perioada asta cât stă și învață, ești tu mai liniștit. Sau ești doar cu băieții. Sau ești mai puțin, ca să stea și ea liniștită. Ar fi ok să fie o discuție între părinți? Da, foarte ok. E foarte important și să fie o discuție civilizată între părinți. Nu la modul, copilul tău, ce-i face copilului meu, că nu l-ai crescut bine. Nu pe reproș, ci pe înțelegere. Pe cum să ne ajutăm copiii. Da, și dacă fata are nevoie îndrăgostită, vrea să se vadă, foarte bine. Decât să spună, hai să te duci până în parc, să nu știu ce, că până se îmbracă, până iese, că trebuie să se aranjeze, să nu știu ce. Până te duci, o aduci, o nu știu ce. Se pierde nu o oră, se pierd 2 ore. Mă înțeles cu părinții băiatului și spun, ok, vin și îl iau și îl aduc acasă și stau o oră și se uită la nu știu ce împreună sau le fac clătite și se văd și pe urmă îl aduc înapoi. Ca să fie și pentru ea doar o oră. Suntem noi toți acolo acasă, nu se întâmplă nicio nefăcută între ei, adică ei sunt supravegheați, nu sunt lăsați de capul lor. Da, deci și toată lumea e fericită și... Da, fix asta își doresc ei. Da. Nu-și doresc asta, dar, Știu, da. dar dacă Știu, pui dar în pentru balanță, da. absolut, dacă nu mai vezi deloc sau îl vezi așa, ce o să spui? Îl văd așa? Asta cu opțiunile. Păi, bineînțeles. Alegerea. Da sau nu, asta am învățat, unul din lucrurile pe care le-am învățat de la tine. Când îi pui copilului 2 alegeri în brațe, că se poate deloc, Da. sau se poate ceva. Exact. Și în momentul ăla o să aleagă ceva, că decât nimic. Absolut. Eu îl învăț să negocieze. Uite, ce vrei tu exact nu se poate. Și eu pot să fac să fie 0. Dacă o ținem așa, bapa mea, bapa ta. Adică e un război de voințe. Dar eu nu vreau să mă războiesc cu tine. Nu vreau să fie nici cum vrei tu, că nu e ok, dar nici să nu fie numai ca mine, că înțeleg că și tu ai nevoie de ceva. Trebuie să negociem un pic, mai ales la adolescență, cu copilul nostru. Când e foarte mic, multe lucruri nu se pot negocia cu ei, că nu sunt în stare să negocieze. Și nici nu înțeleg ce e o negociere. Dar la adolescență sunt foarte multe lucruri pe care le negociem. Nu o să negociem drogurile, te droghezi un pic. Sau te droghezi numai cu drogul ăsta, pe bune. Asta nu e o negociere. Sau bei numai vodcă, nu bei și gin. Da? Asta iarăși nu e o negociere. Asta iarăși o altă discuție la adolescenți, alcoolul și drogurile, pentru că, e ok să iau, mai bine să bea cu mine decât să se ducă... Și să bea pe ascuns. Și cum e asta? E o nebunie, că tocmai îl înveți că e ok să bea. Din punctul meu de vedere, iarăși ajungem la discuția despre încredere reciprocă. Dacă tu îi dai o bere și o bere slabă, cu toate că, dragilor, nu recomand deloc alcool la adolescență, sub nicio formă. Creierul este în dezvoltare până la 21 de ani. N-are nevoie de alcool. Alcoolul are niște efecte absolut îngrozitoare asupra dezvoltării creierului. Și asta e lucru știut negru pe alb. Nu mai există că li se pare unora că s-ar putea. Nu li se pare și nu s-ar putea, e sigur. Da? Pe românește, alcoolul prostește. Dacă îl consumi în perioada asta de dezvoltare a creierului. Da?
te poate prosti și după, adică să nu mai ai toate facultățile la tine, să ai pierderi de memorie, să ai o grămadă de lucruri se pot întâmpla, pentru că vasele de sânge din creier sunt afectate și toate funcțiile cognitive pot fi afectate și așa mai departe. Un medic o să poată să explice mai bine decât mine, dar credeți-i pe cuvânt, chiar are un impact. Impactul este cu atât mai mare la un creier în dezvoltare, așa cum este creierul de adolescent. Deci, există bere fără alcool, pe care poate să o bea, de exemplu. Și chiar unele sunt foarte asemănătoare la gust cu berea cu alcool. De ce trebuie să ai bere cu alcool? De foarte multe ori însă puștii beau alcool pentru că sunt în căutare de senzații tari. Și alcoolul dezinhibă. Când ai o dușcă la cap, faci ce nu prea-ți venea să faci un pic mai devreme. Pentru că ești dezinhibat. Știi, ai mai mult curaj, cum se spune. De fapt, Asta e valabil la orice vârstă. Absolut, da. Păi, alcoolul asta face, dezinhibă. Da. Până la un moment dat. Da, până la un moment dat, când te face din om neom. Ei, mulți își doresc asta. Mulți își doresc să experimenteze. Și acum, apropo de alcool, mi-aduc aminte ca fete când mergeam la petreceri. Mamă, deci ne termina chestia asta că băieții vreau să bea și se îmbătau muși și nu mai aveai cu cine să dansezi. Deci era jale. Pentru ei petrecerea însemna, mamă, și cât am băut. Da. Și a doua zi numai despre cât au băut discutau. Da, și la 40 acum la bea cu alții la fel. Da. Din păcate, lucrurile vezi cum au evoluat apropo de egalitatea între sexe. Acum și fetele pot să bea pe la petreceri cot la cot cu băieții. Chiar mai mult. Și apropo de băutură, să știi că am și o băutură cu care aș vrea să te servesc, cu Figa Light. Okay. Și pentru că a fost discuția prea interesantă din prima, nici n-am apucat să te servesc. Acum să știi că Figa este o băutură naturală, așa că o să am și întrebarea de la sponsor, dacă tot am deschis acum Figa. Profit de această ocazie să spun întrebarea: cu ce sortiment a venit acum Figa mai nou? Ai 4 variante de răspuns, trebuie să o nimerești pe cea... Uite, vezi, mă ofer opțiuni. Vezi, opțiuni. Așa. E Figa cu gust de struguri sau Figa Light sau Figa cu morcov sau cu pătrunjel. Care crezi că este noua Figa Light lansată? Cred că Figa Light ciupercuță într-un picior, da. Noroc. Bine ai revenit la vorba lui Jorge. Bine v-am regăsit. Da, Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Super! Da, să revenim și să vorbim un pic despre depresia și suicidul în rândul adolescenților, pentru că e un subiect foarte, foarte dur și orice lucru pe care îl spunem putem să-i îndepărtăm sau putem să-i apropiem, însă, da, s-au întâmplat multe lucruri mai puțin frumoase. Da. Suicidul, de foarte multe ori, e un accident la vârsta asta. Cu alte cuvinte, există de fapt o tentativă de suicid care nu vrea să fie dusă până la capăt. Se vrea doar un strigăt de ajutor. Și există... Apar semne până acolo. Da, apar, dar există dorința de a transmite niște mesaje celor din jur. La adolescenți, de foarte multe ori, își fac scenarii despre cum vor fi salvați în ultima clipă și toată lumea își va da seama de greșeala pe care au făcut-o sau de, eu știu, cât de mult înseamnă acel adolescent pentru familie sau pentru iubita lui sau pentru iubitul lui sau cum vrei. Doar în momentul în care sunt gata, știi, să-l piardă. După cum se spune, nu-ți dai seama ce ai avut decât după ce ai pierdut. Da. Însă scenariul include și această salvare miraculoasă in extremis. Știi? Adică oamenii sunt doar pe punctul să-l piardă și atunci au această revelație, această descoperire, această epifanie și îl văd altfel cu alții ochi pe urmă.
și se schimbă lucrurile în bine, dar el e salvat sau ea e salvată. În viața reală se poate să nu mai fie nimeni care să te salveze în ultimul minut. Iar ei sunt prea plini de viață ca să înțeleagă moartea cu tot ce înseamnă ea. Sigur, teoretic, la nivel rațional o pricep, știi? Dar n-au văzut niciodată. Întreabă 100 de adolescenți dacă au văzut vreodată un om mort. Așa, știi? Sub ochii lor, nu în filme. Dacă au participat vreodată la o înmormântare. Și apropo de chestia asta, întotdeauna le-am spus părinților, duceți copiii la înmormântări. Ok. Asta era o altă întrebare. E absolut. Ok să ducem da, copiii? Sigur că da. Și chiar de la vârste mai mici. Nu o să-l ții acolo, să-l lași singur sau mai știu eu, să îl pui să pupe pe decedat sau mai știu eu ce. Mai discret, mai nu știu cum. Tocmai asta este că de la vârste mici ei înțeleg ce înseamnă de fapt moartea. Când oamenii trăiau pe la țară și omorau godacul în curte și păsările și copiii înțelegeau ciclul vieții și al morții. Acum, ei nu știu ce înseamnă carnea aia din galantar, că a behăit, a nechezat, a cotcodăcit acum câteva zile și că era o creatură foarte plină de viață. Da? Ei nu realizează lucrul acesta. Și atunci, când se gândesc la moarte, ei se gândesc nu la moarte în sine, ci ei se văd, au un scenariu în minte. Îi văd pe eilalți cum jelesc, cum îl jelesc, cum își smulg părul din cap, cum își dau seama ce minunat a fost și ce grozav și la. Să regrete ei că de fapt... Absolut. El ce vede e de fapt ce li se întâmplă celorlalți. Ce se întâmplă lui. Și că le dă o lecție. Și că, da, că le dă o lecție sau că îi sperie suficient de mult și așa mai departe. Și atunci, de multe ori ei vor doar să sperie pe cineva, nu neapărat să dea o lecție. Sau, mă rog, să dea o lecție așa, o sperietură, cum spunem. Și se ajunge la suicid. Se vorbește cu foarte multă lejeritate despre suicid între ei. Și nu e nimeni care să stea de vorbă cu ei. O persoană în care ei să aibă încredere. Și asta poate să nu fie neapărat mama și tata. Noi trebuie să înțelegem că pentru adolescentul meu e foarte normal ca el să-și dorească să-și ia informații și de la alte persoane din afara familiei. Că ceea ce eu îi spun, el trebuie să verifice și cu alte surse. De foarte multe ori îi spui copilului tău, bă, ești așa de deștept sau ești așa de drăguț și el zice, da, ești mama sau ești tata, ce o să spui? Ce poți să spui? Că-s fraier? El are nevoie ca altcineva din afara casei să-i spună că e deștept, că e drăguț, ca să-l creadă. La fel, eu îi spun că cu suicidul, cu cu nu știu ce, și el spune, da, normal, e mama, e tata, ce vrei să spună? Ce vrei, la ce te aștepți să spună? Normal. Dar ea să vină altcineva, nu știu, fratele mai mare al cuiva sau sora mai mare sau, habar n-am, un prof mai tânăr, să vorbească despre lucrurile astea. Habar n-am, un personaj public care e foarte bine investit de ei cu încredere. Da? Astea sunt persoanele pe care ei le cred. Iar eu ca părinte, sunt foarte mulți care sunt supărați, păi și când ți-am spus lucrul ăsta, de ce nu m-ai crezut? Și sunt foarte ofuscați. Că așa e în tenis, știi? Natural. La adolescență, oamenii mai trebuie să verifice informația și cu alții din afara casei ca să chiar să te creadă. Că normal că și ei înțeleg că afecțiunea pe care le-o porți, că faptul că ești mama sau tata te poate face să fii biasat, știi? Să vrei să spui lucrurile din, știi, with an angle, din punctul tău de vedere. Care sunt primele semne la un adolescent de depresie? Pentru că îmi dau seama că din timp se pot depista și noi, pentru că nu avem experiență și nu știm, de-aia e bine să avem specialiști și profit de ocazia asta la maxim. Așa că revin cu foarte multe întrebări. E foarte important lucrul acesta și aș putea să spun că nu doar depresia poate fi identificată, ci orice altă tulburare emoțională. Noi trebuie să înțelegem că tulburările emoționale sunt așa un buchet de stări. Poate să fie nu doar depresie, poate să fie o angoasă, poate să fie o anxietate, poate să fie o fobie, pot să fie obsesii, pot să fie multe lucruri care se îmbină. Ideea este că noi trebuie să ne observăm copiii ca să înțelegem dacă lucrurile
arată a tulburare emoțională. Nu știu dacă depresie, de multe ori depresia e folosită în loc de tristețe și asta nu e în regulă. Nu mai auzi pe nimeni care să spună, bă, sunt trist, sunt foarte trist. Nu, sunt deprimat. Măi, știi, sau sunt depresiv. Depresia e o afecțiune. Tristețea e o stare normală. E o diferență ca de la cer la pământ între cele două. Da? Ne jucăm cu vorbele. Dar revenind, cum pot părinții să identifice tulburările emoționale la copiilor? Și copiilor când spun de la adolescent pe scară în jos până la copii chiar mici. Da? Ne trebuie să urmărim ce face copilul. Cum doarme? Dacă are somnul tulburat, dacă țipă, dacă are somnambulie, dacă vorbește în somn, poate nu umblă, dar vorbește în somn, țipă, spune ceva, se teme de ceva, dacă visează urât și visează noapte de noapte, dacă adorme greu, dacă se trezește de multe ori pe noapte, dacă udă patul la copiii mai mici, da, și nu neapărat foarte mici, sunt și copii de 10 ani care udă patul. Și asta tot semn de tulburare emoțională poate să fie. Poate să fie, nu e obligatoriu. Deci, somnul e foarte important. Îi vezi a doua zi dacă s-au trezit plini de energie și vioi sau dacă sunt așa, gălbejiți și cu cearcănele în jurul ochilor și adormiți și plictisiți și fără chef. Asta spune foarte multe. Nivelul de energie pe care copilul meu îl are. Pe urmă, cum mănâncă? Își schimbă tiparul alimentar? Mănâncă mai puțin? Mănâncă mai mult? Mănâncă numai dulciuri? Mănâncă, nu știu, altceva? La copiii mai mici pot să mănânce lucruri care nu sunt de mâncare. Pot să mănânce pământ, pot să mănânce sticlă, pot să mănânce obiecte ascuțite și așa mai departe, sau tăioase. Ăsta este un comportament, chiar murdărie. Da? Asta e un comportament extrem de riscant. Pica, tulburarea asta alimentară. Mă uit la greutatea copilului meu. A scăzut foarte tare în greutate? A luat foarte mult în greutate? Iarăși, o problemă. Poate să fie o problemă emoțională care duce și la scăderea în greutate și la îngrășarea foarte rapidă. Legăturile cu prietenii. Și-a abandonat prietenii, nu mai vorbește despre ei, are alți prieteni pe care nu-i avea înainte, s-a retras mult în sine. Iarăși, poate să fie semn de tulburare emoțională. Prietenii le evită, e foarte țâfnos, care e dispoziția lui. Dacă e întotdeauna foarte iritabil, foarte agitat, foarte nervos, ăsta e semn clar de tulburare emoțională. Așa, vreau să spun, a la lung. Da? Toată ziua, bună ziua, e îmbufnat. Și nu era. Da? Deci, dispoziția, iarăși, un semn foarte clar de tulburare emoțională. Labilitatea emoțională, a cui e vesel, a cui e trist. Nici asta nu e o chestie care să nu mă pună pe gânduri. Da? Să treacă așa rapid de la o stare la alta. Se presupune că dispoziția e suficient de stabilă. Ok, dacă râdeai, erai foarte vesel, te-ai împiedicat și ai căzut așa ca mine. Numai că poți să plângi și să-ți fie, da, să ți se ducă cheful. Dar așa, dintr-o dată și fără un motiv bine întemeiat, te mai gândești de 2 ori. Felul în care copilul meu se joacă. Ok, la un adolescent poate să fie o joacă obsesivă pe un anume joc. A făcut o obsesie pentru ceva. A făcut o obsesie pentru o anumită persoană. La copiii mai mici pot să facă obsesii se joacă obsesiv numai cu o singură păpușă sau cu un singur joc și tot fac și tot repetă și tot repetă. Merg în buclă. Semn care mă pune pe gânduri. Da? Stă apatic, care e așa, daydreaming. Stă cu ochii pe pereți și nici nu știi. Îi fuge atenția, se retrage, iar l-ai scăpat, parcă s-a dus undeva într-o cochilie și nu mai ajungi la el. Alt semn de tulburare emoțională. Și ce trebuie să facem primii pași? Primii pași ar fi să discutăm în primul rând, cu partenerul de viață. Dacă și el a sesizat sau și ea a sesizat ce am sesizat eu. Că poate mi se pare, poate celălalt n-a văzut, poate celălalt a văzut altceva. Pe urmă să încerc o discuție cu copilul. Sigur, dacă copilul meu are 5 ani, cam greu să fac o discuție cu el. De adolescenți. Dar deja. cu adolescenții pot să-l întreb
dacă e fericit, dacă a pățit ceva, dacă s-a întâmplat ceva neplăcut, nu neapărat cu el, cu cineva din anturajul lui, că s-ar putea să fie foarte trist și schimbat, nu pentru că i s-a întâmplat lui ceva, ci pentru că un prieten bun e bolnav sau mai știu eu ce a pățit chestie și să fie foarte necăjit din pricina asta. Dacă e ceva ce pot să fac pentru el, să-l ajut, că mă îngrijorează, dar fără să fiu foarte insistent dacă refuză să se deschidă. Și mai degrabă să-i dau o asigurare că sunt aici ca să-l ajut, orice s-ar întâmpla. Că nu vreau să-l judec, că indiferent ce se întâmplă, e copilul meu și îl iubesc și vreau să-l ajut. A spus un cuvânt mare, judeca. Da, judecăm. Știi ce rapid judecăm? Ei se tem mereu de treaba asta și atunci de aia nici nu se deschide multe ori. Se tem de judecățile noastre, da. Nu numai că îi judecăm, îi găsim și necorespunzători, adică, știi, te-am judecat, te-am analizat, te-am evaluat și ești necorespunzător. Și atunci vin cu reproșul, vin cu nu puteai și tu să faci ca nu știu care, mai vin și cu comparații nefavorabile. Mă bagi în mormânt. Da, și alte multe ca astea. Mă spetesc pentru tine și ție nici nu-ți pasă. Știi, adică mare atenție că da, poate ne spetim pentru ei, dar atunci să nu ne mai spetim. Pot să-i spun, uite, eu am 2 servicii, mă căsnesc, nu mai am niciun fel de altă viață personală, ca să nu suferi, să nu simți că tu ești mai sărăcuț decât alții, că nu poți să-ți permiți, că nu poți să-ți asiguri meditator și mai știu eu ce. Dar dacă tu crezi că asta e așa, vine bătând din palme și că doar ți se cuvine tot efortul ăsta pe care îl fac eu, nu e chiar așa. Pot să-ți dau și mai puțin, adică nu e problema mea cum te simți tu. Asta e familia, dacă ți-e rușine, pare rău. Cu asta defilez, nu sunt obligat să mă umflu așa ca broasca și să plesnesc că vreau să fiu cât vițelul. De foarte multe ori ei au impresia că lucrul acesta le se cuvine, nici nu mai fac diferența între favor, da, și ce le se cuvine, pentru că noi îi obișnuim prost. Pe urmă, dacă tot dai așa, ce mai scoți ochii omului? Ți-a cerut el? Dacă ți-a cerut el, poți să spun, ok, uite, eu îți fac asta, dar și tu vreau să faci cu tare lucru, adică faci un schimb, o tranzacție, nu dai așa pur și simplu și pe urmă îi scoți ochii. Că poate să spună, dar nu mi-ai cerut chestia asta, dar dacă știam că vrei asta, mă lăsam pe gubaș. Și adică trebuie să fii foarte cinstit și tu. Da, uite, pentru mine nu e simplu să-ți cumpăr lucrurile astea, chiar e dificil. Dar îți fac această favoare, însă vreau să-mi faci și tu o favoare. Pentru că, să ne înțelegem, să iau, nu știu, o pereche de blugi sau să iau acea pereche de blugi, da? Sunt 2 lucruri diferite. Da? Da. Una e o necesitate, cealaltă e o favoare. Acea pereche de blugi. Sigur, sunt unii copii foarte, foarte buni. De multe ori, cum să spun, ei vor, ei își doresc, ei fac, ei se străduiesc și părinții nu mai știu ce să le dea, ce să le facă. Știi că, un copil bun n-au ce să spună rău despre el. Face mai bine decât s-au așteptat el și decât dacă părintele i-ar cere ceva, copilul face dublu numai pentru că vrea el, știi, să face de 2 ori mai multe exerciții, că vrea el să fie bun la... Există așa ceva? Există, da. Da? Avem speranță. Există mulți copii foarte buni. Foarte, foarte buni. Mă uitam la băiatul soțului meu. Nu i-a pus nimeni nicio condiție. Adică, da, te duci la ce facultate vrei, la. Nu. A vrut el la medicină și nu la medicină oriunde. Și-a dorit el niște facultăți și să fie invitat și să aibă și a tras și a muncit. Bă, ce să-i mai faci? Nu știi, pe bune, nu știi ce să iei, ce să-i dai, cu ce să-l ajuți, că, știi, singur face. Dar bineînțeles, nu știe mai bine, dar face, știi, și ce vroiai tu și peste mult ce vroiai tu și peste așteptările tale. Dar nu toți sunt așa. Și nu are rost să stăm să comparăm. Fiecare copil are părțile lui bune și părțile lui mai puțin bune, ca și noi toți oamenii. Cum reușim să-i încurajăm și să depistăm care sunt părțile bune? Adică mă uit la copiii mei și îmi dau seama că am făcut și cu Ilinca, cu cea mare, am planificat viitorul,
într-un sens că am testat abilitățile ei printr-un test pe care l-a dat undeva pe la 15 ani, 14-15. Ok. Cum depistăm abilitățile copilului? Bine, dacă îl vezi că are un talent evident la ceva, nu mai e. Da. Dar când nu-l depistezi. Da, poate să fie testat, de exemplu, de asta sunt psihologii pe lumea asta. Poți să-l duci la un centru de testare, se pot face teste vocaționale, sunt unele și online. Aș da nume, dar să nu zică că fac reclamă și nu știu mai ce, adică sunt. Găsim, dacă căutăm pe bineînțeles. internet, găsim. E foarte important să-i ajutăm pe copii, mai ales pe adolescenți, pentru că au de făcut niște alegeri foarte importante legate de liceu, de facultate, de materiile pe care să le studieze cu mai mult simț de răspundere. E foarte important să-i ajutăm să facă alegerea vocațională, pentru că așa unii se duc pentru că se duc prietenii lor la o anumită facultate sau la un anumit liceu, fără neapărat să știe dacă își doresc ei mult să studieze, să facă meseria respectivă. Alții copiază meseria părinților doar pentru că asta au văzut, asta știu, dar poate ar fi mai talentați sau mai potriviți pentru altceva. Și atunci sunt și cabinete de consiliere vocațională care strict doar asta fac, mai sunt și consilierii școlari la care pot apela și până la urmei te duci la un cabinet psihologic și spui, da, asta vreau. Și vin destui, adică chiar sunt. Da, bineînțeles, oamenii destul de deschiși. Mai greu este pentru cei care nu prea au acces la cabinete, cum sunt copiii din mediul rural, de pildă. Ar trebui să existe măcar niște cabinete online pentru ei sau mobile care să poată să meargă și în mediul rural. Cei care sunt în zona asta periurbană mai vin până la oraș, dar dacă e să vii din Cuca Măcăi, nu știu unde, cam greu, știi? Ar trebui profesorii să-i ajute, chiar în școala generală. Dar, în sfârșit, deci putem să-i ajutăm în direcția asta, singuri, cu specialiști, fiecare cum se poate descurca. Bine, prin întrebări, prin diverse activități pe care le putem întreprinde ca părinți cu copiii, vedem ce le place. Mai întrebăm profesorii la școală, că vedem și singuri la o materie la care are note mari, poate că, nu știu, o înțelege mai ușor, are o anumită afinitate pentru studiul acelei materii. Habar n-am și atunci te mai orientezi. De foarte multe ori copiii văd un film sau văd un material sau se întâlnesc cu cineva și dintr-o dată descoperă că le-ar plăcea să facă lucrul respectiv. De multe ori visează așa de mult și de departe și părinții se gândesc că dar n-am eu cum să-ți asigur ție asta sau nu pot eu. Și le taie aripile așa doar pentru că se gândesc că e nerealizabil. Ca părinte, nu știu, m-aș gândi, ok, n-am bani, nu știu, dar măcar întreb, stric o vorbă, mă mai interesez pe la unul, pe la altul, cum poate să-mi ajute copilul, poate cineva care face o sponsorizare, poate, habar n-am, poate există vreo bursă, adică cumva trebuie să pun întrebări și să mă agit, să ies de acolo din confortul meu și să-l ajut pe copil să... Nu, că nimeni din familia noastră n-a reușit, nici tu nu o să reușești. Da, sau, mamă, dar noi suntem oameni modești, oameni care trăiesc cu plafonul de sticlă deasupra capului și, din păcate, îi păstrează și pe copii acolo sub tavanul de sticlă. În loc să spună, da, mamă, dacă vrei, hai că ne străduim, ne agităm, să găsim pe cineva, să ne dea un răspuns. Întreb pe la școală, știi? Important e să te agiți, să întrebi, să cauți răspunsuri și ele se vor lega ușor, știi? M-ai întrebat ceva un pic mai devreme și am rămas așa, parcă n-am dat un răspuns complet, dar poate revenim. Aș vrea să intrăm în alt subiect. Te rog. Știu că dacă e ceva ce am sărit, o să revenim la el și o să revină natural. Sigur. Avem... Nu știu, poate pentru România e ceva nou, însă știm că a existat dintotdeauna și această sănătate mentală a adolescenților LGBTQ+. Există din ce în ce mai mare deschidere către părinții sau copiii care vin, adolescenții care vin către cabinet cu cum să procedeze sau ce trebuie. Legat de orientarea lor sexuală.
și de identitatea lor de gen. Asta este una dintre cele mai spinoase probleme. Și ai spus, apropo de sănătatea lor mentală, orientarea sexuală, identitatea de gen, nu are nimic de a face cu sănătatea mentală. Apropo de ce am discutat un pic mai devreme cu depresie, anxietate, tulburările emoționale, aici nu terminasem ce alte lucruri mai arată. Da, inclusiv performanța școlară care scade. Acolo sunt probleme de sănătate mentală, orientarea sexuală și identitatea de gen sunt lucruri normale. Doar noi le vedem anormale pentru că așa ne spunem doar două lucruri sunt normale. Heterosexuale și heterosexualele. Ei sunt singurii normali. Și orice altceva e anormal. Da, sunt două subiecte separate. Da, sunt separate, dar mulți părinți consideră că dacă copilul lor adolescent prezintă, tendințe gay sau, se declară transgender sau mai știu eu ce altceva, au impresia că copilul meu a luat o razna cu capul, deci are o problemă de sănătate mentală. Nu are nicio problemă de sănătate mentală. E adevărat însă că în perioada adolescenței mulți adolescenți, inclusiv din alte epoci, da, parte din găsirea identității, nu? Apropo de adolescență egal criza identității, este și identitatea sexuală, identitatea de gen. Și astea fac parte din identitatea noastră. Și adolescenții din multe timpuri s-au întrebat dacă am tendințe homosexuale sau heterosexuale sau, știi? Nu e pentru prima dată când se întâmplă. Doar că în societățile tradiționale, pentru că homosexualitatea era considerată împotriva moralei și exista o discriminare clar și chiar erau pedepsiți homosexuali, știm foarte bine, și până mai de curând, nu trebuie să mergem mult în urmă. Normal. Am rămas cu această convingere că, e o anormalitate, noi trebuie să-i transformăm, că se pot transforma. Și am părinți care au copii clar cu tendințe homosexuale și vin și îmi spun, dar totuși nu putem poate se schimbă. Zic, noi nu putem, dacă el este, noi nu putem spera că se schimbă. Noi putem doar să ne imaginăm că el acum e într-o căutare și că are impresia că este homosexual, dar va descoperi că nu e, că poate e bisexual sau, trece prin această căutare de sine. Și la sfârșitul crizei, da, va spune, gata, m-am gândit, am văzut și așa și nu consider că sunt homosexual. Am avut așa o incertitudine. Sunt foarte speriați. Și sunt speriați, știi de ce? Mulți dintre ei își văd planurile prăbușite. Știi? Încă de când mama e gravidă, părinții vizualizează nu doar copilul. Și nepoți. Și toată viața copilului, știi? N-ai cum să nu faci asta. E omenește, e de înțeles. Te gândești cu cine o să semene, ce ochi o să aibă, ce o să-i placă să facă, cum o să fie când o să se căsătorească și o să aibă copii și am o fetiță și așa, de-abia aștept ziua când o să îmbrace rochie albă de mireasă, am un băiat și de-abia aștept să fie ginere. Și el îți spune că e gay. Visele tale, așa ca la desenul animat, s-au făcut știi? Sau fata îți spune sunt lesbiană sau mai știu eu ce, sunt transgender. În primul rând sunt imaginile părinților, visele lor care se prăbușesc și de multe ori ei nu suportă lucrul acesta. Pe urmă, alți părinți, primul lucru pe care îl fac este să stea să vizualizeze actul sexual. Deci i-am întrebat pe părinți, chiar de curând pe părinții unui adolescent. Zic, dar voi v-ați întrebat vreodată cum a fost actul sexual dintre mama și tatăl vostru?
chiar și când ați fost concepuți. I-ați vizualizat vreodată? Nu. De ce vă vizualizați copilul? Sunt niște lucruri, știi, în care nu te bagi. Tu ai vizualizat vreodată chestii de genul ăsta? Te-ai gândit vreodată la ai tăi în ipostaza asta? Nu. De ce? Pentru că sunt niște icoane. Da? Noi știm toți cum se întâmplă. Nu trebuie să stau să vizualizez. N-am de ce. Da? Te-ai gândit vreodată la fiica ta când o să fie ea cu cineva, ce și cum fac și... Dacă stai și te apuci să vizualizezi... Da, nu, departe de mine gândul ăsta. Nu se poate, îți dă cu virgulă, știi? E normal să fie așa. De ce când e vorba de copii care sunt gay, adolescenți care știu că sunt gay, părinții nu pot să nu facă lucrul acesta? Apropo de cum îi știi că sunt, cum știi sigur, că asta înnebunește pe părinți, cum știi sigur? Mi s-a întâmplat să văd un puști, îl știu de la 13 ani. De când mi-a intrat în cabinet am știut că e gay. Am știut că e gay înainte ca el dinsuși să știe că e gay. Bineînțeles că nu m-am apucat să-i spun, că nu venise pentru asta, nu era cazul, nu era și pe urmă să-i spui, te gândești, băi, poate îl influențezi. Și când a venit la 17 ani să-mi spună, n-am avut nici cea mai mică surpriză și am spus, am știut că ești gay de când ai venit în cabinet. Și el a făcut ochii mari. Cum ai știut? E treaba mea să știu. Și părinții au fost uimiți. De ce nu ne-ați spus? Nu era sarcina mea să spun. E sarcina lui să se descopere, să știe și să spună. Greu le-a fost, dar au acceptat. Aici este cum acceptă părinții, cum îi putem ajuta cu ceva, cum să primească mai ușor informația asta, să o integreze mai repede, să... Unii părinți, să știi că nu au așa mari probleme. Nu pot să spun că le vine ușor, dar nu le vine la fel de greu ca altora. Unii se simt foarte lezați de faptul că copiii lor pot să aibă astfel de orientări din pricina convingerilor lor religioase. Nu le pot reconcilia. Mi-a venit un puș de 15 ani la cabinet într-o zi, era clasa 9. Și vorbisem cu mama, a spus că bine, că l-aduce și îl lasă. Nu știa de ce vrea, dar a spus că vrea și că e chiar într-o stare destul de agitată, așa de 2 săptămâni. Copilul se așează se așează pe sofa și îl întreb, mă rog, după ce am făcut cunoștință, știi, întrebările de deschidere, ani, clasă, la celei ce o învață, zic, da, ce te-a făcut să spui că vrei să ne vedem? Și știi ce îmi spune? Sunt gay și o să ajung pe fundul iadului. Mi-a căzut fața. Wow, ce deschidere! Zic, cum știi? Cum știi că ești gay? Și cum știi neapărat că vei ajunge pe fundul iadului? Păi nu toți gay ajung pe fundul iadului? De unde știi asta? Păi din Biblie. Wow! Din Biblie, din Vechiul Testament. Vedeți ce ușor putem să simplificăm lucrurile? Sunt convinsă că mulți or să spună, băi, aduceți puțină aghiazmă să o stropim pe asta, că zice bălării. Eu știu un singur lucru. Că Domnul Iisus Hristos a venit să ne învețe să iubim și să nu judecăm pe nimeni. Să fim oameni. Să fim buni. Să ne ajutăm aproapele. Așa cum e aproapele ăla. Și tuturor celor care se grăbesc să înfiereze pe unii și pe alții, le aduc aminte de pilda samarineanului. Samarinenii știi că erau considerați foarte păgâni față de evrei. Evrei aveau un adevărat dispreț față de samarineni. Samaria era cetatea păcatului, la. Și cu toate astea, păcătosul de samarinean, scursura care nu era vrednic de nimic de Dumnezeu, da, de dragostea și de ajutorul lui Dumnezeu, el este cel care s-a oprit și l-a ajutat pe cel care fusese atacat de tâlhari, bătut și lăsat, abia mai respira.
Deci, când a dat pilda asta, Domnul Hristos n-a spus un alt evreu, a spus un samarinean, adică unul din aceia pe care evreii disprețuiau și despre care erau convinși că da, nu vor fi niciodată copiii lui Dumnezeu. Că numai ei erau copiii lui Dumnezeu. Deci, mare atenție. Dacă noi judecăm și dăm cu pietre în unii și în alții, așa judecând foarte simplist, s-ar putea să ajungem noi pe fundul iadului. Acum, sigur, există o agresivitate destul de fățișă și din partea cealaltă, dinspre mișcare, și cred că își fac un mare deserviciu. Pentru că atunci când nu mai ții cont de sensibilitățile altora, de convingerile altora și vrei să le impui tu așa cu forța pe ale tale, riscul este să-ți ostilizezi oamenii. Și foarte mulți dintre părinți sunt extrem de ostili și de speriați din pricina felului foarte agresiv în care lucrurile se manifestă acum. Faptul că ești gay sau că ești hetero n-are niciun fel de importanță pentru mine. Dar comportamentul tău în societate este ceea ce contează. Și dacă ești gay, și dacă ești hetero, și dacă ești marțian, în societate e nevoie să te comporți într-un anume fel. Fără să ofensezi, fără să expui, fără să faci lucruri care nu atacă sensibilitățile celorlalți. Mare atenție! De foarte multe ori sunt provocări. Provocări pe care, îmi pare foarte rău să o spun, ba o tabără, ba cealaltă și le aruncă. Și nimic bun nu poate să iasă din asta. De foarte multe ori le explic părinților că această îndârjire a lor de a-și salva copiii de o identitate sexuală de care ei nu sunt fericiți, nu face decât să îi întărâte pe copii și dintr-o simplă, cum să spun, căutare, să intre într-o atitudine ostilă părinților și să facă lucruri doar așa, ca să le facă în ciudă părinților. Adică, mare atenție. Le explic, și dacă i-ar crește un corn în frunte, ar fi mai puțin copilul tău? Dacă ar fi criminal, l-ai iubi mai puțin? Știi, pușcăriile gem. De oameni care au ucis, de oameni care au furat, de oameni care au tâlhărit, de oameni care au dus în sclavie alți oameni. Și ăia au părinți, și ăia au mame. Și pe ei iubește cineva așa cum sunt. Copilul tău n-a făcut nimic din toate astea. De ce l-ai iubi mai puțin? Duhul blândeții dispare foarte repede. Duhul blândeții, Duhul înțelegerii. Ne grăbim să avem dreptate și uităm că în viață poți să ai una din două. Poți să ai dreptate sau poți să fii fericit. De amândouă cam greu. De foarte multe ori nu poți tu să accepti că nu se pupă cu convingerile tale și așa mai departe și îți pierzi copilul. Ai făcut bine? Ai rămas cu principiile tale, care cine spune că sunt foarte corecte. De aici pleacă ruptura asta între părinte și copil, de-ai vezi că nu mai vorbesc nu știu câți ani. Și de aici poate să plece. Le explic unor părinți și dacă ar fi heterosexual și ar fi un scelerat heterosexual, o persoană promiscuă, ar fi mai bine? Ar fi mai bine? Bine, eu vorbeam la modul general, nu neapărat despre subiectul ăsta. Da, treceam la modul deja general, la altceva. da, Și exact. că vrem să avem dreptate ca părinți și noi ne impunem punctul de vedere și nu mai suntem... Și nu mai suntem părinți. Sau, la polul celălalt, îi lăsăm să facă absolut tot ce vor. Le dăm libertate absolută. Libertatea să-și frângă lor gâtul sau să frângă gâtul altora. Prea multă libertate e ok?
Nu. Pentru copii? Nu. Libertatea e un exercițiu pe care am nevoie să-l învăț pe copilul meu, să-l facă, să deprindă libertatea. Am spus că am învățat multe de la animale. N-am să uit niciodată cum pisica mea care avea pui stătea și îi păzea, cât erau mici, știi, orbeci așa, n-aveau voie să iasă din cutie. Mai explorau ei, se mai cățărau, mai cădeau, îi aducea și îi punea înapoi. Pe urmă, până când au făcut o lună, îi lăsa să iasă din cutie, dar numai în camera aia unde stăteau. Știi? Nu să se ducă mai departe. Stătea în prag, care cum trecea pragul, de gât îl ducea și îl punea înapoi în cameră. După ce a trecut și prima lună de viață, când am diversificat mâncarea și așa, a început să-i lase peste tot prin casă. Și la 2 luni, puii ei, toți avea 4 pui, erau pe perdea urcați și ea stătea și se uita așa la ei cum erau pe perdea. Și la mine, cu fața aia, of, copiii ăștia ce repede cresc. Mă uitam așa. Era atât de admirabilă. Deci, până și o mamă pisică a înțeles că trebuie să dea libertate de mișcare puiilor ei pe măsură ce ei se dezvoltă și cresc și nu își pun viața în pericol. De asta, libertatea e un exercițiu pe care îl învățăm să-l facem. Și ai nevoie să înveți exercițiul decizional, să fii informat, să fii în cunoștință de cauză cu ce faci, ca să poți să-ți trăiești libertatea. Altfel, ești doar un fraier care se poate nenoroci fiind prea liber și poate nenoroci și pe alții. Deci, libertate între limite și limitele astea se tot lărgesc pe măsură ce omul învață să discearnă, pe măsură ce poate să judece mai bine și să anticipeze mai bine consecințele faptelor sale. Și aici mi-ai ridicat la fileu să vorbim despre subiectul fierbinte, drogurile. Și ce subiect? Știi? Pentru că discernământul ăla de la care cum facem, eu mereu mă întreb, cum facem ca pe copiii să ajutăm să discearnă, că ai spus să... Da, să înțeleagă ce efecte au drogurile asupra lor și să poată să spună singur nu. Cum facem? Că eu nu am găsit o soluție. Educația este singura soluție. Educația. Sigur, putem să educăm precum spartanii. Spartanii își îmbătau sclavii la maxim și pe urmă îi chemau pe copii să vadă ce cumplită este băutura și cum te transformă din om în neom. Îi chiar și omorau ca să le arate că dacă bei, poți să fii ucis în timpul beției de un dușman care e treaz, da? Și nu mai poți să te aperi. Deci, genul acesta de educație spartană nu e, evident, recomandat. La noi n-a fost cazul, dar da. Carina crește sau David urmează și mă gândesc, cum ar trebui, poate ar trebui de mai de mici un pic să povestim despre lucrurile astea, să le arătăm câte ceva, niște exemple sau... Absolut. Există această tentație extraordinară a drogurilor, care te scoate din starea normală, să zicem, și îți dă o altă stare, da? Îți perturbă percepțiile, te face să halucinezi, dacă ești trist să te bucuri, să fii relaxat, dacă, eu știu, ți-e teamă de ceva, să nu mai simți teama. Toate astea sunt absolut induse chimic în creierul nostru. Și alcoolul e tot un fel de drog. Și de la asta putem să pornim. Că sunt efecte clar văzute, cunoscute și le putem arăta. Și de aici putem să pornim discuția despre droguri. De la alcool. Marea problemă pentru foarte mulți puști din România nu sunt neapărat drogurile, e alcoolul. O grămadă de puști care beau și copii care și pe la 7 ani cădeau în coma alcoolică. În România e să găsești. Iar, pe departe, alcoolul are un efect cumplit asupra copiilor. Drogurile și pentru că acționează mult mai rapid, adică alcoolul îți strică creierul și comportamentul într-un timp mai îndelung decât drogurile. Drogurile sunt extrem de facile și aici, din păcate, părinții sunt un pic cam pe cont propriu, știi?
E o expresie românească pe care nu vreau să o spun neapărat, dar e singura care se potrivește. Ești cu fundul în drum. Știi? Cam așa suntem lăsați. Cu fundul în drum. Și acum, știi, toată lumea, că au fost atâtea scandaluri, că s-au întâmplat atâtea lucruri îngrozitoare. Iarăși, știi, ca la colectiv, când s-a întâmplat, gata, atunci facem, rezolvăm și să fâsâie. Așa o să se fâsâie și chestia asta, vă spun foarte clar. Unii spun că drogurile trebuie dezincriminate. Au mai făcut-o și alte țări. Nu știu dacă neapărat asta este soluția. Știu însă că educația este soluția la multe, foarte multe lucruri. Tu de ce n-ai luat droguri? N-am vrut să pierd controlul. Exact. Uite, de la asta poți să pleci în educarea copiilor tăi. Puteam să iau. De existau. Bani să am să le cumpăr. Aveam. N-am vrut să pierd controlul asupra mea. Despre asta e vorba. De ce aș pierde controlul asupra mea? Oricine poate să-mi facă orice, sau eu pot să fac orice oricui. Faptul că am fost sub influența drogurilor nu e neapărat o scuză și nu mă ajută la nimic. Mai mult, mă incriminează și mai tare că am mai și consumat droguri. Adică poate să fie un factor agravant, departe de a găsi înțelegere la judecător. Deci te-am pus eu să consum droguri? Mai e și consumator de droguri. Mulți copii ajung să consume droguri pentru că întâi sunt prinși să vândă, să facă un ban. Și de multe ori primesc droguri pentru că vând. Și așa ajung și ei să consume. De ce? Și aici ajungem la o altă discuție despre hai să facem bani repede, școala nu are nicio importanță, educația e zero, banii. În asta e valoarea omului. În câți bani are. Ceea ce e complet greșit. Există o grămadă de oameni care au fost putre de bogați. Crasus, de pildă. Unul dintre cei mai bogați oameni ai antichității, dacă nu poate cel mai bogat. Așa și? Sunt multe alte personaje și personalități ale lumii antice despre care se vorbește mult mai mult decât despre Crasus. Valoarea lor este mult mai mare decât a lui Crasus. Sunt o grămadă de oameni, de multimiliardari la momentul de față și nu sunt atât de valoroși ca un profesor de chimie sau de fizică sau eu știu ce astronom sau ce inginer care are o invenție sau are o descoperire care, eu știu, ajută toată omenirea. Nu în bani stă valoarea noastră. Da? Ok, noi toți avem nevoie să facem bani ca să ne plătim facturi, să trăim, să ne ducem copiii la școală și multe altele. Dar nu este banul valoarea noastră, nu în asta ne măsurăm valoarea. Și din păcate, societatea noastră care este extrem de orientată spre bani, spre finanțe, spre consumerism, a ajuns să le transmită acestor copii că singura valoare este cea pe care ți-o dau banii. Și ajung să-și dorească să facă bani foarte repede, foarte ușor, să își poată cumpăra foarte rapid o grămadă de obiecte de lux sau, de lux în capul lor. Ori noi știm foarte clar, nu există niciun job cinstit din care să faci hăruțe de bani, pe bune. Chiar nu există. Poți să faci foarte mulți bani, ești foarte talentat, sportiv, ești un actor foarte talentat, ești un muzician foarte talentat, să pot face mulți bani, dar nu o să facă niciodată oamenii aceștia bani cât făcea Escobar sau alți lorzi ai drogurilor sau din prostituție sau din alte activități, din trafic de persoane, din trafic de organe. Nu o să se facă căruțele alea de bani incredibili. Da? Deci, ei asta nu înțeleg. Și asta îi zăpăcește. Crezi că un copil de la țară va lua droguri? Dacă vine la oraș? 100%? Nu avem de unde să știm. Nu avem de unde să știm. Ar putea dacă intră într-o gașcă, sigur că da. Ar putea imediat. Ar putea să spună, wow,
copiii de la oraș asta fac. Și vreau să fiu și eu ca ei. Sau ar Să putea fiu acceptat în grup. Exact. Că altfel sunt fraier. Sau ar putea să spună îmi bag picioarele. Spălați-vă pe cap. Eu nu vreau să fiu ca voi. N-am chef, mi-e frică, nu știu ce o să se întâmple cu mine. Deci, copiii săraci fac lucrul acesta pentru validare, ca să fie acceptați între cei care își permit, care au de unde. Copiii cu care părinții nu pot să stea de vorbă, pentru că nu există, știi cu ce am început? Cu legătura de încredere și de afecțiune. Se vor ascunde de părinții lor pentru că știu clar, maică mea știa ce o să-mi spună, doar nu o să-mi spună, da, ia droguri. Doar nu o să-mi spună asta. Normal că o să-mi spună să nu iau droguri. Dar ce știu ei, Când un copil spune ce știe mama, ce știe tata, asta înseamnă că el nu are o părere foarte bună despre ai lui. Îi consideră rămași în urmă. Consideră că au idei care nu mai sunt de actualitate. Și trebuie să te întrebi ca părinte cum ai reușit să creezi o astfel de imagine copilului tău. Și asta nu neapărat pentru că ceea ce ai tu în minte nu e valabil, ci felul în care transmiți ceea ce ai în minte pare să fie ca venind dintr-o altă lume. Iarăși mă duc la Puia, are o melodie care îmi place. Te trezești că-s vorbele lui tactul. Știi ce ți iese pe gură. Adică noi toți facem greșeli, dar măcar învățăm și de la părinții noștri din greșelile lor, nu le repetăm greșelile. Că da, poate lor le era mai ușor să spună tu nu faci chestia asta cât ești în casă la mine. Punct. Asta e casa mea și tu te comporți în felul ăsta. Deci tu poți să faci lucrurile un pic mai bine decât atât. Niște pași. Da. Niște pași care înseamnă să poți să menții canalul de comunicare cu copilul tău deschis. Ca să-l menții deschis, ai nevoie să eviți insultele. Să nu-l faci în toate felurile, chiar dacă îți vine să-l faci. Da. 2. Să poți să-i vorbești ca unei persoane, nu ca unui idiot. Sau ca unei persoane destrăbălate sau imorale. De foarte multe ori, părinții nu-și dau seama când spun niște cuvinte grele, că o spun și cu o anumită atitudine. Adică am văzut și lucruri de genul fata avea o fustă mai scurtă și taică-s-o explica cum că e curvă. Pe bune? Poți tu să spui asta despre fata ta doar pentru că are o fustă mai scurtă? Nu te doare pe tine că spui asta fetei tale? Ceva nu sună în regulă. Poți să spui, de foarte multe ori oamenii fac confuzia, au impresia că numai prostituatele poartă fuste scurte ca să-și atragă clienții și unii ar putea să ia un mesaj greșit atunci când tu pui asta, da. Știi, măcar o pui mai delicat, cu toate că nu e real, adică eu dau un exemplu, nu așa gândesc eu, să fie foarte limpede, că nu exprim părerea mea. Era un exemplu. Exact un exemplu de cum poți să fii mai delicat. Mare grijă. Și sigur, de foarte multe ori și copiii văd la prieteni de-ai lor un mod urât de a se comporta față de părinții lor, prietenii lor, față de părinții lor. Și atunci împrumută. Își spun, dar ce, eu sunt mai prost decât ăsta, sunt mai prejos decât ăsta. Ideea este cum reacționezi tu când copilul tău vine și îți spune că poate el a văzut pe Xulescu cum a înjurat-o pe maică sa și vine și te înjură și pe tine când vrei să-i spui ceva. Cum reacționezi tu în momentul în care el te-a înjurat? Și asta contează. Mulți plesnesc, mulți insultă, mulți vorbesc și mai urât. Întrebarea pe care aș pune-o în momentul în care copilul meu mi-ar adresa o astfel de insultă ar fi următoarea. Ce ți-am făcut ca să mă insulți? Te-am insultat? De ce mă insulți? La ce ajută insulta?
Nu există alte cuvinte pe care să le folosim? Am văzut și asta m-a lăsat mască. Fetiță de 11 ani care și-a bătut mama măr. Mama era mai pirpirie, așa, știi? A bătut-o, a învinețit-o, mi-a arătat ce are pe picioare. Și îi zicea fata și mama îmi spunea, ea îndrăznește să de la telefon pornise toată. Îndrăznește să mi lei, să vezi tu cum chem eu protecția copilului și să-i spun că mă bați, că mă lași lac de sânge. Și maică s-a pătea, eu sunt cea învinețită. Ce, crezi că mi-e greu să mă dau cu capul de perete? Sau băiat care, în momentul în care tatăl i-a spus, unde te duci îmbrăcat așa? Că era îmbrăcat într-un fel care pe tatălui l-a îngrijorat. I-a zis, te rog, îmbracă-te decent. Și băiatul l-a acuzat că e pedofil și l-a amenințat că cheamă protecția copilului că e pedofil. Măi, deci ce le dă prin cap? Ei nu înțeleg și asta e vestea pe care le dau. Ei au impresia că atunci când își reclamă părinții la protecția copilului, vine un nene sau o tanti de la protecția copilului, îl arestează pe părinte, știi? Pe părintele rău. Și lasă pe ei acasă, știi? De capul lor. Ei nu înțeleg că protecția copilului vine să-i ia pe ei, pe copii din familie și să-i ducă într-un plasament. Și când descoperă lucrul ăsta, când află chestia asta, rămân foarte uimiți. Înțelegi? Adică noi, societatea, organizațiile care luptă pentru protecția drepturilor copilului, i-a conștientizat pe acești copii că ei au drepturi și că există acolo telefonul copilului, că există protecția copilului care le apără drepturile și îi apără împotriva abuzurilor. Lor li se pare că orice le spui, dacă nu le convine, e un abuz. Și pentru că noi nu le-am explicat ce înseamnă când faci reclamație la protecția copilului, e că pe tine ca și copil vine statul să te ia. Pe tine trebuie să te protejeze și de multe ori asta înseamnă să te izoleze de cine? De părinții agresori. Deci trebuie să te scoată din familia care te agresează și să te pună în siguranță. Nu e obligatoriu că îl arestează pe taică-tu că... Da? Ca să-l aresteze trebuie să existe niște probe, adică trebuie să se facă niște demersuri până când să-l aresteze. Deci, mare atenție. De unde vin, cum se întâmplă, de unde apare ca într-o familie copilul să ajungă să-și amenințe părintele că te reclam la protecția copilului dacă nu stai să te bat sau dacă nu stai să te înjur? E limpede că nu legile și nu statul a greșit aici. Mulți o să spună, dacă le-a dat drepturi și nu știu ce. Nu, e foarte în regulă că au niște drepturi care le sunt recunoscute, nu le-am dat. Ei le aveau de dinainte, dar noi nu le recunoșteam. Da? Acum sunt recunoscute, slavă Domnului. Da, apropo de ce înseamnă să nu știi ce să faci cu dreptul tău și în ce constă dreptul tău. Au prea multe drepturi, de-aia li s-a urcat la cap. Nu li s-a urcat la cap. Noi nu știm să comunicăm bine cu ei și atunci nici ei n-au de unde să știe să o comunice bine cu noi. Iar eu, dacă ajung în ipostaza asta, înseamnă că am făcut o grămadă de greșeli până la momentul acela. Și de obicei, aceste greșeli vin din permisivitate exagerată. Să nu spui nu copilului tău. Și asta e o problemă, să nu-i spui... Să nu-i spui nu. Da, e una dintre receptele... Să nu-i spui nu, lasă-l să se lovească, lasă-l să facă nu știu ce, lasă-l să... Dar poate e un moment în care trebuie să-i spui nu. De ce? Dintr-un singur motiv. Când iese din familie, ăilalți de pe stradă, de la școală, de la job, n-are nimeni obligația să nu-i spună nu. Și când o să-i toarne la nuuri, unul peste altul, nu vreau să fiu prietenul tău. Nu, n-am chef să stau cu tine de vorbă. Nu vreau să merg cu tine nu știu unde. Nu vreau să vin în cercul meu. Tu înțelegi cum e de la a nu primi niciun nu, la a primi o găleată de nuuri, că poți să ajungi pe secție?
Adică, hello, înseamnă că dacă noi nu spunem niciodată nu, înțeleg să nu spui nu când nu există nicio rațiune. Da, absurd, așa numai că vrei tu. Dar să nu spui niciodată nu, pentru că altfel, vai, săracul, se traumatizează. Nu te mai iubește. Hello! Pe ce planetă trăiești tu? Ești în rai și nu știu eu cumva sau cum? Ăia din jurul lui n-au nicio treabă să-l protejeze. N-au nici cea mai mică treabă, n-au nici cea mai mică datorie să-l protejeze. De frustrări și de... Da, n-am învățat cu toții să spunem nu celor care vor să facă lucruri care nouă nu ne plac. Eu vreau să ies să mă întâlnesc cu tine. Și trebuie să-i spun, nu, eu nu vreau să ies să mă întâlnesc cu tine, îmi pare foarte rău. Ești drăguț, dar eu nu vreau. Și zice, stai un pic, cum adică îmi spui nu? Păi, că nu vreau. Da? Cum te simți când primești un refuz după ce n-ai primit toată viața ta refuzuri? Este realist să-ți crești copiii așa? Stau și mă întreb. Îți dai seama ce reziliență psihică ai? Ce toleranță la frustrare ai? Am învățat ceva de la o doamnă vara asta pe plajă care încuraja copiii să trăiască, trăiește-ți frustrarea. Da, trăiește-o. Și m-am dus către ea. În momentul ăla eram pe plajele șezlonguri unul lângă altul și m-am dus la doamnă, îmi cer scuze că vă deranjez, dar a spus o chestie interesantă. A spus că nepoate, că era nepoata, trăiește-ți frustrarea. În ce sens? Să o suporți. Da, este ceea ce le spun părinților de ani de zile. Toleranța la frustrare este un factor sanogen pentru psihicul nostru. Adică ne ajută să rămânem întregi la minte. Cu cât toleranța la frustrare este mai mare, cu cât poți să tolerezi să fii frustrat, să nu-ți iasă pe plac ceva și să nu o iei razna, cu atâta ești mai echilibrat ca om, mai puternic, mai rezistent. Cu cât toleranța ta la frustrare e mai mică, deci îți sare țandăra, te iriți pentru că ceva n-a ieșit pe placul tău, cu atâta ești mai vulnerabil, cu atâta ești mai sensibil, cu atâta ești mai predispus la tot felul de probleme sociale, că te cerți cu toată lumea care nu-ți face pe plac, că nu poți să ai prieteni, că nu poți să ai relații solide. De natură, de sănătate fizică, plesnește, Doamne, iartă-mă, ceva la creier. De ce? Pentru că ți-a tăiat unul calea? Bă, da, proste, că ai avut prezență de spirit și ai frânat la timp și că nu s-a întâmplat nicio nenorocire și lasă-l pe ăla în viața lui să se ducă. Bine că n-a intrat în tine. Nu, mai claxonează, mai du-te după el, mai arată nu știu ce pe geam sau să-l blochezi, să-l oprești, să te bați, să-i dai cu picioarele în portieră și așa mai departe, că ți-a tăiat ție calea. Bă, tu nu înțelegi ce ai făcut. Și să iei foc să-ți crească tensiunea și să-ți urce pulsul și faci un ABC așa, ca prostul faci. De ce? Că te-ai enervat că ți-a tăiat unul calea. Bă, dar dacă omul ăla, nu știu, în ziua aia a murit cineva în familie, n-a fost atent, n-a fost nu știu ce. Și bun, n-a avut nicio pățanie de genul ăsta, n-a avut nicio tragedie care să-i se întâmple în ziua respectivă. Habar n-am, e aerian, e nu și-a dat seama. Ce vrei să-i faci acum, să-l omori? Why? De ce să faci asta? Că vrei să ai tu dreptate. Că vrei să-i arăți lui că a greșit. Că e mai prost decât tine, că era să intri în mine așa și bine că n-ai intrat, bă, da proste. Să-l amendeze dacă l-a văzut domnul polițist. N-am nimic împotrivă. Se enervează lumea când blochează unul ca nesimțitul, știi, calea de circulație, că acolo a avut el nevoie la farmacie să se ducă și a plantat mașina, știi, în drum. N-ai pe unde să treci, că trebuie să-și facă. Te enervezi așa și la ce te ajută? Dar cum facem cu copiii? Păi de mici. Descoperim limita aia în care ei să înțeleagă că trebuie să-și accepte frustrarea și să o trăiască. Încă de când e mic. Vreau să mănânc dintre ai mâncat deja. Atâta pentru asta. Mai e și mâine o zi. Să nu-i faci orice plăcere, chiar dacă poți. Pentru că satisfăcându-i orice plăcere, unul s-ar putea să nu-i facă bine
Da? Îi dai să mănânce prea mult dulce. Doare burta. Da? Se îngrașă, îi crește glicemia. Îi permiți să stea prea mult la telefon. Nu îl ajuți, nu devine mai deștept, își pierde atenția, devine tot mai dependent de un gadget. Ei nu știu ce haine, toate mofturile le îndeplinești. Așa, și la ce îl ajută lucrul ăsta? Îl face mai fericit? Nu. Pe măsură ce îi satisfaci mai multe mofturi, o să aibă altele și mai mari, pentru că așteptările lui cresc. Deci nu l-a ajuns la nimic. De asta trebuie să spui, nu, îți ajunge. Pe astăzi, atât. Da. Mai e și mâine o zi. Sau nu putem de fiecare dată când ieșim în oraș să-ți cumpăr o jucărie. Nu se poate așa ceva. Chiar dacă am bani să fac lucrul ăsta, trebuie să pun limită. Nu-ți cumpăr. Nu neapărat trebuie să-i spun, nu-ți cumpăr, că nu meriți sau că n-am chef. Nu așa, că e nerezonabil. Poți să-i spui, ai destule jucării acasă. 1 la mână. 2. Nu putem de fiecare dată când ieșim în oraș să ne mai cumpărăm o jucărie. Că e ca și cum de fiecare dată când aș ieși în oraș mi-aș mai cumpăra o pereche de pantofi. Păi nu mai am unde să le țin. Nu? 3. Ieșim în oraș ca să facem și altceva, nu doar ca să cumpărăm ceva. Ieșim în oraș să ne plimbăm. Ieșim în oraș să vedem un film, ieșim în oraș la o piesă de teatru, ieșim în oraș la un concert, ieșim în oraș să ne jucăm cu mingea în parc. Sunt multe alte motive pentru care ieșim în oraș, nu doar să cumpărăm. Da. Dar dacă eu îmi fac weekendul tot timpul în mall și cumpăr și normal că și el crede că a cumpăra e totul. Da? Deci. Cum petrecem timpul liber cu copiii, acolo e... Și mai ales că tot vorbim cu copiii noștri adolescenți, care nu prea mai vor să petreacă timpul cu noi. Asta e altă discuție. Păi, bineînțeles. Și e și normal să vrea să petreacă mai mult timp cu prietenii lor. Și părinții sunt foarte răniți. Păi, în primul rând, trebuie să ne gândim dacă noi suntem niște companii plăcute pentru copiii noștri. Am niște prieteni ai căror copii erau pe la liceu. Și le spuneau părinților, nu, ne place mult mai mult să mergem cu voi în concediu decât în tabără, că noi ne distrăm cu voi cel mai bine. Da? Este cazul ideal. Cazul ideal, dar uite că se întâmplă și îți dau cuvântul meu, părinții ăia n-au citit în viața lor o carte de parenting. Da. Dar ei înșiși erau și sunt niște oameni care le place să se suie pe o barcă, să bâslească, să facă cu tare, să se ducă cu nu știu ce, să se dea nu știu pe unde, să meargă la schi, să meargă la patine, să meargă cu bicicleta, să meargă pe munte. Și bineînțeles că copiii aveau totdeauna ceva interesant de făcut cu părinții. Când făceau lucrurile astea, nu stăteau acolo, știi, pe post de magiștri, să învețe, să nu știu ce. Nu, erau... Descoperire împreună. Absolut, spontani și haioși și hazoși și nu se luau în serios chiar și în activitățile astea de recreere. Și evident că erau foarte plăcuți pentru copiii lor. Și prietenii cu care mergeau la fel aveau copii și ăia erau oameni deschiși și haioși și nu se duceau pe munte ca să facă educație copiilor. Și să le explice, uite, acesta este etajul coniferelor, acesta este etajul foioaselor și să stai așa ca la tablă. Într-un mod fun. Absolut, într-un mod fun și copiii învață o grămadă de lucruri într-un mod fun. Da. Și le și rețin mult mai ușor. Deci, copiilor le va plăcea să-și petreacă timpul cu părinții lor dacă lucrul acesta este cu adevărat plăcut. De foarte multe ori părinții se iau foarte tare în serios când nu e cazul și când e cazul, știi, lasă ștacheta jos, lasă garda și nu e în regulă. Pentru ca puștiul să te asculte în lucrurile serioase, în lucrurile care sunt doar de fan, doar de așa, mai trebuie să-i lași inițiativa, mai trebuie să-l lași să câștige, mai trebuie să-l lași să facă el regulile la joc. Tatuaje și piercinguri. Tatuaje și piercinguri. Și lucrul acesta este foarte interesant. De ce ți-ai pune? De ce ai face lucrul acesta? Ce exprimă despre tine? Ce mesaj vrei să transmiți? În primul rând să-l ajuți să înțeleagă că dacă și-l pune numai așa că are prietena, da, știi de unde vine, da? Dar cine poartă piercing? Că e ceva la modă.
Ok. Și doar pentru că e la modă vrei și tu. Bine. Și dacă o să iasă moda asta și pe urmă nu o să se mai poarte și rămâi numai cu găuri, așa. Nu-i deranjează. Ei pot să spună că nu-i deranjează. Dar poți să le arăți pe cineva sau să cauți o persoană care a avut, sau chiar pe internet să cauți poze, să vadă cum rămân urmele. Că s-ar putea să-i deranjeze. Și tot o să vrea să-și facă. Sau o să-și vrea să-și facă un tatuaj. Sau... Până la urmă, știi, dacă vrea să-și facă piercing, tot o să-și facă. Exact. Și ideea este să nu faci din asta un capăt de țară. Pentru că dacă faci din piercing un capăt de țară, da? S-ar putea ca alte lucruri care sunt mult mai grave, mult mai serioase, să nu mai vrea să le discute cu tine. Să nu mai aibă cu cine să le discute. Atenție! Sunt părinți, sunt preoți extraordinar de dăruiți cu har. Și vin la ei tot felul de puști, cu tatuaje, cu piercinguri. Nu se ia de niciunul dintre ei. Dă cercelul, dă tatuajul, dă nu știu ce. Stă și l-ascultă și parcă nici nu le are. Și pe măsură ce se dezvoltă relația, ajung ei să le scoată. Înțelegi? Asta e educație. Nu cu ho și cu bătut cu cărămida în piept. De foarte multe ori le explic, cu cât ai să te ții tu mai înverșunat și nu și n-ai să faci asta, cu atâta o să se împotrivească mai tare. Nu toți, dar cei mai mulți, da. Și ce o să faci la urmă? O să aibă 20 de ani și o să-ți vină acasă cu tot piciorul tatuat. Așa, să-ți facă în ciudă. Nu mai bine îl lăsai să-și facă o chestie mică aici, să-și facă damblaua. Sunt mulți care, după ce au făcut un tatuaj, nu le mai trebuie. Că i-au musturat destul de tare. Exact, nu le mai trebuie. Lasă-l în pace. Să-și facă o chestie mică. Micuță, așa, exact, 3 puncte. Discretă, undeva. Și pe urmă, dacă i-o mai place, mai vedem. Dar sunt mulți pe care lucrul ăsta, sau numai când văd, Da. nu mai vreau, mai încolo, poate mă mai gândesc, știi? Dar așa când tu îi întărgâți și când te pui cap în cap, așa ca doi berbeci, știi, care ne batem, lucrul ăsta este pe departe, în absolut orice situație, strategia cea mai proastă. Care duce la conflict. Care duce la conflict și care nu face decât să strice relația, să ne pună pe poziții complet ostile și va veni momentul în care nu vei mai putea controla copilul. Nu vei mai putea controla. Poate o idee bună să meargă un pic la un salon și să vadă cum se fac 3 puncte, să vadă cât de dureros e. Da. Da, nu cu gerneala, așa, în gol, să vadă așa un pic. Exact. Poate o idee bună. Exact. Asta. Sau să vadă pe unii care au avut și care au vrut să le dea jos și să vadă ce dureros e să le dai jos și cât de mult i-a costat și că pot să lase cicatrice și așa mai departe. Că tu acum poți să scrii pe mână, știi, Dănuț plus Elena egal Love. Dar pe urmă ce faci? Când Elena a dispărut din peisaj și vine Angelica. Și Angelica vede Dănuț plus Elena. Am văzut asta. Un tatuaj era tăiat și scris deasupra. Era în alt nume. S-a părut genial. Și era așa, primul erau vreo 3-4 nume tăiate. Deci era el plus ea. Și a făcut un roboș. A doua tăiat, al treilea și a patra era a doua. Mi s-a părut foarte tare și tatuajul ăsta. Da, uite, mie mi s-ar tăia un pic filmul, știi? Să-l văd, și eu sunt... De ce? Că celelalte sunt tăiate? Sunt tăiate, dar au fost prea multe. Poate pentru gustul meu. Ok. Deci, vezi, știi, poți să o dai bine, poți să o dai și rău. Depinde de partener. De simțul umorului și de absolut. Ego. De ego. Bineînțeles. Cum e ego ăsta al părinților? Că e o discuție, pentru mine e discuția anului, ego. Ești om și pe urmă ești părinte. Și sigur că dacă tu ești o persoană orgolioasă, dominatoare de felul tău și dornică să-și impună punctul de vedere oricui, cam așa e să fii și în relația cu copilul tău. E foarte puțin probabil să te schimbe din punctul acesta de vedere.
De obicei, persoanele care au, eu știu, joburi dintre astea de șef, de management, sunt creatori de locuri de muncă, sunt oameni care au sub comanda lor pe alții, da. Cam confundă familia cu șefia, cu jobul și uită că în familie noi nu putem să fim șefi peste ceilalți. Da. De ce? Pentru că restul lumii, care face parte din familie, sunt și ei membri ai familiei. Știi? Au și ei drepturi și obligații, bineînțeles. Și dacă tu confunzi copilul cu subalternul, pe subaltern le duci? Nu cred că el de asta e acolo. Ca să fie educat. Pe copil trebuie să le duci, că n-are cine să le duce. Asta e datoria ta de părinte. Și repet, nu există educație în absența relației. Ce relație ai tu cu copilul? De șef subaltern. Vezi dacă ți duci subalternul. De altfel, există un raport, raportul Losada, după numele unui psiholog american, Mario Losada. E foarte interesant acest raport și tot timpul îl discut cu părinții. Mario Losada și un alt psiholog cu care el a lucrat au fost chemați de o companie, de o corporație americană care făcea angajările pentru middle management pe aceleași criterii. Și cu toate că oamenii erau aleși fix pe aceleași criterii, echipele performau diferit. Cu alte cuvinte, ei, ca manageri, performau diferit. Le-a crăpat capul și nu înțelegeau de ce. Și au zis, băi, chemăm niște psihologi, fac o analiză și o să știm de ce. Și bine, domnul Mario Losada și cu colega dumnealui și fac dita mai studiu și caută și dreg și nu știu ce, ca să ajungă la o concluzie. Singurul lucru care face diferența era raportul dintre feedback-urile pozitive și feedback-urile negative pe care managerul le dădea subalternilor. Ăsta era singurul lucru care făcea diferența la acei oameni aleși pe aceleași criterii. Și au spus așa, managerii care dădeau mai multe feedback-uri negative, adică criticism, așa, reproșuri, vorbeau mai urât, poate chiar și cu bună știință, adică și pe bună dreptate, dar le dădeau sub formă de reproșuri, aveau întotdeauna performanțe scăzute. În timp ce managerii care mai degrabă încurajau și evitau criticism, adică nu că băgau sub preș și se făceau că nu văd că tu ai greșit și dar nu te criticau, da? Nu se purtau urât cu tine, aveau performanțe mult mai bune. Și s-au întrebat de ce. Răspunsul e simplu, pentru că orice om, așa suntem croiți, trece mai ușor cu vederea o laudă decât o critică, o apreciere, hai să nu spunem laudă, o apreciere pe merit, da? Decât o critică. Critica o ține minte mult mai mult. Critica, reproșul, feedback-ul negativ are un impact mai mare asupra noastră decât feedback-ul pozitiv, apreciere. Și totuși funcționăm cu laude. Funcționăm, dar tocmai aici e șmecheria. Raportul este ideea. Și în relațiile de serviciu, deci relații neinvestite emoțional foarte mult, da? Adică, ok, sunt colegi, să nu știu, dar nu chiar țin nu știu cât la oamenii ăștia. Raportul este de 1:3. Wow! În relațiile neinvestite. Ai dat un feedback negativ, trebuie să dai 3 feedback-uri pozitive pentru ca relația să rămână pe același nivel. Nu să fie mai slabă, mai proastă și nici mai bună. Deci noi în momentul în care dăm un feedback negativ, nu că ne certăm copiii sau așa. Da. Că de acum gata, nu mai ne certăm copiii. Dăm un feedback, da? La un feedback negativ trebuie să-i dăm 3 laude, măcar mai micuți acolo. Aprecieri meritate. Nu. Asta o facem cu colegii. Okay. În relațiile investite și înalt investite, așa, raportul este... neinvestite, așa, da, cum e? Raportul este de 1:5 și chiar 1:7. Nu e așa că e greu? Aoleu. Aha. Doar asta trebuie să ținem minte. Când îi spui iubitei, i-ai făcut un reproș, până la sfârșitul zilei, trebuie să-i faci nu 5, 7, părerea mea.
da? Ca să rămână acolo. Adică cu 7 ai șters feedback-ul ăla negativ pe care i l-ai dat. L-ai șters din sufletel așa. Nu-l mai poartă. Wow. Da? Dar dacă îi dai 10, ai timp până la sfârșitul zilei să-i dai... Să-i mai dai încă unul negativ. Nu, 10 negative și să-i dai... 10 negative, da? Să-i dai 70 de pozitive, pe bune, nu ți ajunge timp. Și meritate, că dacă nu îi le dai meritate, le simte și le ia drept ironii și mai rău îl faci. Da. Exact așa e și cu copiii. Deci, raportul Losada. Puteți să citiți, se scrie cum se aude Losada, Mario Losada. Mulțumim foarte mult. Eu mi-am notat și îmi notez și asta. Ce să zic, am avut, de data asta am vrut să și scriu. Uite, și scriu raportul. Mi-am scris așa, ce mesaje transmit pozele postate de către copii. Simpatia e ceva diferit față de iubire, la fel cum e și atracția la adolescenți. Întrebările despre prieteni. Cum să punem întrebările adolescenților, să-i ajutăm să descopere ce fel de prieteni au în jurul lor. Și ce înseamnă să fii prietenul cuiva. Ce înseamnă, da. Și să nu judecăm copiii astea, lucrurile pe care le-am Și să nu ne judecăm noi între noi. Părinți între părinți? Părinți între părinți și oameni între oameni. Tu dacă ești ca om critic la adresa celorlalți și judeci, vezi pe unul pe stradă, uite și la fraierul ăsta, uite și la toanta asta cum s-a îmbrăcat, uite ce grasă, uite ce nu știu ce. Îți antrenezi mintea să critique continuu și nu o să te poți opri. Știi ce se întâmplă de fapt? Ce mi s-a întâmplat mie de fiecare dată când am judecat pe cineva? La un moment dat mi s-a întâmpmplat același lucru. Să fi pus în situația... Nu, să fac același lucru pe care l-am criticat la persoana respectivă și atunci asta e lecția mea cu judecatul. Vezi cum te iubește, Doamne, Doamne? Mi-am învățat-o și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta, că a fost usturoare. Deci ce repede ți-a trimis-o? Te-a trimis-o ca să nu te lase așa. Cu cât te iubește mai mult, cu atât îți dă mai repede lecția și te înveți minte și... Știi? Să învățăm și să creștem toți cât mai repede și cât mai frumos și armonios și părinți, să fim părinți din ce în ce mai buni, copii din ce în ce mai fericiți. Să fim iubitori, să fim răbdători, să nu judecăm, să ne gândim de 2 ori înainte să scoatem niște vorbe pe gură, pentru că vorbele pot să rănească înfiorător de mult și pot să fie de multe ori de neșters. Niște vorbe pe care le-ai spus la furie. Asta e un alt subiect. Aș face un alt episod numai despre cuvintele pe care le spunem copiilor, impactul pe care le au cuvintele asupra copiilor și asupra noastră. Pentru că sunt din ce în ce mai atent la ce li se spune copiilor mei de către alți oameni și ce le spun eu și am început să fiu mai conștient de ce scot pe gură când sunt alături de ei și aș vrea să facem asta data viitoare, dacă îmi permiți și dacă o să-ți facă plăcere să revii la vorba lui Jorge. Dragilor, acesta a fost episodul numărul 2 cu Super Nanny, cu Irina Petrea. Pe mine mă umple așa din toate punctele de vedere discuția cu tine, așa că rămâne la latitudinea voastră să ne lăsați un mesaj, să dați share acestui video prietenilor care au copii sau își doresc sau sunt bunici deja, care au adolescenți sau care urmează să aibă adolescenți. Rămâneți cu noi mereu, vă pup, capul sus, nasul jos.